Infernul. Cântul 1. Prolog. La Divina Comedie. Dante, rătăcind într-o pădure întunecoasă, ajunge la poalele unui deal. Cele trei fiare. Apariția marelui poet latin Virgiliu. Convorbirea dintre cei doi poeți. Începutul călătoriei. Spre amiaza vieții noastre muritoare ajuns într-o pădure întunecoasă, mă rătăcei pierzând dreapta cărare. Nu-i chip să spun, căci prea cumplit mă apasă și mă înfioară gândul ei. Ce cruntă mă împreșmuia, ce adâncă și stufoasă, nici moartea în durerea ei nu înfruntă, dar până spune ce mi-a fost spre bine, de celelalte amintire cântă. Intrai în codru fără a ști de mine, căci somnul vine mi-l simțeam cum cură când mă bătui din calea de lumine. Ciodat ajuns întreg pe o curmătură de deal, unde sfârșea cumplita vale ce înspăimântase biata mea făptură, privi în sus și cu asta până la poale, eu întrezări îmbrăcat în blânda rază a celui ce ne arată dreapta cale. Pieri atunci fiorul mut de groază, ce în piept mi se încuibase cu înserarea, și noaptea întreagă mă ținuse în pază. Și ca și cel ce ajuns la mal, suflarea și-o trage greu și simte în piept balsam când vede în urmă cum se zbate marea, așa și eu, ce încă în gând fugeam, privind dărât pădurea de strigoi, din care în veci ieșit viu vreun neam. Și stând o vreme am apucat apoi să urc pe coasta neumblată arare, proptit în mers pe talpa dinapoi. Și iată dintr-o dată pe cărare, văzui săltând o panteră ușoară, cu păr bălțat pe trup și mădulare. Nu se clintea, ci în fața mea prin țară sălta pe loc și mă privea semeață, că m-aș fi întors dacă ar fi fost spre seară. Ce albea pe cer o altă dimineață și soarele urca cu aceleași stele ce-l însoțeau când cel ce împarte viață. Îl zămizli pe dânsul și pre ele, ai zilei zori și dulcea primăvară, arip de dură încredințării mele că voi scăpa de împestrițata fiară. Dar nu intră atât ca spaima să-mi dezică un leu ivit cu ascuțită gheară. Părea că sare și intradins ridică flămându-i bot încercuit coțele, că și văzducul tremură de frică. Și o lupoaică numai os și piele, muncită în trup de mii de pofte slute, ce multe neamuri a îndemnat la rele, sări și ea ușoară în pas și iute, încât pierdui nădejdea cea mai bună de a ajunge în vârf pe culmile pierdute. Și ca și cel ce bucuros adună și apoi, deși vie de avântul mult suspină și amarul strâns în lacrimi și îl răzbună, la fel pe mine sluta în trup și vină mă îndurera, căci mă împingea nevrut pe unde în veci n-a răzbătut lumină. Și în timp ce stam și mă credeam pierdut, îmi apăru un chip de om înainte, părând că-i mut de lung ce-a fost tăcut. Când îl văzui, strigai ca scos din minte, oricine ai fi făptura adevărată, ori umbră, am zis, ajută-mă, părinte. Nu suom răspunse, dar am fost odată. Părinți lombarzi m-au zămislit din lut și smantovan de mamă și de tată. Deși târziu sub Iuliu m-am născut și o viață în Roma sub August am stat, dar numai zei ce mint am cunoscut. Poet am fost și în lume l-am cântat pe cel purces din Troia în drum pe mare, când mândrul Ilion s-a fost surpat. Ci tu pe aici, de ce te îndin pierzare? De ce nu urci pe piscu un zăr durat cei pururi vecii zvor de desfătare? Virgil, ești oare? Și pot nesecat din care în val cuvântul tău se împarte? Cu sfinciune mă rosti încurcat. Poet divin, lumină fără moarte, mă ajute în grai iubirea în veci fierbinte cu care pururi te-am citit din carte. Tu mi-ești maestru și tot tu, părinte, și dezvestit, tu m-ai deprins cu a tale să încheg în vers măiestrele cuvinte. Privește fiara ce m-a întors din cale, slăvite domn, și alung-o de la mine, căci mă înfior din creștet până în poale. Pe alte căi să mergi ți se cuvine, grăi văzând că mă neacă plânsul, de vrei să scapi de-a codrului de sime. Căci astă fiară, adăugă tot dânsul, când vede un ins cum stă mereu la pândă, de-i taie calea, înfige colți în trânsul. E rea din fire și mereu crescândă, o mistuie o foame grea, străbună, și abia mănâncă, e din nou flămândă. Cu multe fiare în lume se împreună și multe ori fi, până va fi să fie copoi ales ce închin va s-o răpună. El nu din glii va strânge avuție, ci va răzbi cu dragostea și mila, iar țara sa între feltre are să fie. Doar el va izbăvi de rău umila Italie, pentru care, cum se spune, murit au Turnus, Niso și Camila. Doar el pe goană fiara rea va pune, zvârlind-o în iad pe văi, pustii și seci, de unde pisma a smuțit-o în lume. Pe urma mea, spre a ta scăpare deci, alungă-ți pașii și la drum pornește, iar eu te-o-i duce către loc de veci. Acolo jos vei auzi cum crește suspinul gloatei, ce-n tumult pestrit a doua moarte hohotind cerșește.
Și ai să mai vezi pe cei ce-s mulțumiți să ardă în foc, căci și de-au fost mișei, nădejde trag să ajungă fericiți. Iar de vei vrea să urci și tu la ei, mai demnă ființă, pașii tăi va duce și am să te las plecând în grija ei. Căci Domnul nostru ce-a murit pe cruce, fiind eu potrivnic la prea sfânta-i lege, nu vrea prin mine drumul tău să apuce. El pretutindeni pe pământ e rege, dar sfântul scaun din ceruri sus și lare, ferice-s cei ce-n preajmă și alege. I-am spus atunci, pe Dumnezeul care n-a fost al tău, dar îl râvnești de lung, mă ajută tu să scap de la strâmtoare și du-mă astfel încât curând să ajung la Sfântul Petru și pe unde spui că-i plin de duhuri care pururi plâng. Porni atunci eu pe urma lui. Cântul 2. Invocația către muze. Șovăirea lui Dante, dojana și îndemnurile lui Virgiliu, rugămintea Beatricei, înspre poarta infernului. Era la murg. Ziua murea cu greu și faptul serii dăruia cu pace o lumină trudă, singur eu, doar eu, mă pregăteam cărare lungă a face și a înfrânge mila și a răzbi durerea pe care acum din mintele o-i desface. O, muze, o geniu, ajutați-mi vrerea și tu, o minte care ai scris și crezi cât ai văzut, aici să-ți văd puterea. Poete, am spus, să nu mă încredințezi prea înaltei căi, până ce întâi nu încerci puterea mea ca în mine să te încrezi. Tu povesteai cum cel urât de greci, părintele lui Silv, cu din adins-o ajuns aviu din lumea cei de veci. Dar dacă cel ce-a sămislit cu prinsul a îngăduit, s-a spovedit cu minte, de stai să judeci ce-a purces din trânsul, căci el fu pus să șadă ca părinte al Romei și al Imperiului Lumesc în Empireu cu duhurile sfinte. Iar Roma și Imperiul Strămoșesc au fost alese drept lăcași din care urmașii lui Sfânt Petru Păstoresc. Și cum spuneai în lauda care văzu minuni ce dobândiră sorți victoriei lui și mantiei papale. A fost și Sfântul Pavel printre morți, spre a strânge îndemn credinței ce întărește și ne deschide a mântuirei port. Dar eu la ce? Și cine mă învoiește? Eu nu Seneia și nici Pavel. Demn nici eu, nici nimeni nu mă socotește. Iar de mâncumet totuși mă cam tem că-i nebunească fapta mea. Pierdut pe tine, tată, în ajutor te chem. Și ca și cel ce nu mai vrea ce-a vrut și prins în mreji de gânduri noi, obscure, deoparte dă ce-a vrut de la început, așa și eu, sub poala coastei sure, tot cumpănind, îmi mistui pornirea ce dintr-un tâi lăsasem să mă fure. De nu mă înșel și de te-am prins gândirea, măreata umbră începu să zică, o teamă lașă te-a cuprins simțirea. Fiorul ei pe oameni nu ridică spre fapte mari, ci-i curmă îndrăzneala ca fiarei când de umbra ei e frică. Dar am să-ți spun, ca să-ți alungi sfiala, de ce am venit și cum am plâns atunci când prima dată ți-am aflat greșeala. Eu stau în limb, printre bătrâni și prunci, când mă cheamă o doamnă blândă în fapte, frumoasa tare că-i cerui porunci. Ochii sclipeau ca două stele în noapte și prințea zice cu cerescui glas, amestec pur de cântec și de șoapte. O, mantovane, suflet demn, ce-ai mas vestit în lume, deși plângi cu morții, a cărui faimă crește pas cu pas. Cel ce-mi fu prieten mie doar, nu sorții, se zbate singur în pustiu, sleit și de-napoi învins de spaima morții. De aceea zic, mă tem că a rătăcit și că de ajuns nu m-am vădit grăbită la câte încer de dânsu am auzit. Te du dar tu, cu vorba-ți măiestrită, și tot ce crezi că-i de-al său bine-i demn, ajută-l tu să nu mai fiu mâhnită. Sunt Beatrice, eu, care te îndemn, cobor de unde am reîntoarce vreau și m-am pornit la al iubirii semn. Când voi ajunge la stăpânul meu, nu voi uita să laud a ta putere. Tăcu apoi și-am prins, a zice eu. Domnița a virtuții, tu, prin care se înalță omul mai presus și smult din cerul lunii ce se învârte arare, mi-e atât de drag porunca ta să ascult, că și cu alta de pe acum mă învoi, atâta doar. Nu-i lipsă de mai mult. Ci cum nu pregeți să cobor la noi din locul sfânt din care spui că vii și unde tânjești să te întorci înapoi, de vrei să știi cu deamănunt, grăi? Am să-ți răspund de ce m-am rupt din soare și fără frică mă pogor aici. Te teme doar de acele lucruri care îl pierd pe om și fac rău în țel, de alte nu, căci nu-ți vătămătoare. Pe mine, Domnul, m-a făcut astfel ca al vostru iad să nu mă poată înfrânge și nici văpaia ce țâșnește în el. Prea bună în cer, o, Doamnă, amarnic plânge de pasul greu, spre care drum cei doar ruga ei județul aspru-l frânge. Ea pe Lucia o cheamă. Și ei îi spuse blând, cel ce se închină ție te cheamă în gând, în paza ta să-l iei, vrăjmașa suferinței pururi vie, veni Lucia pogorând pe dată, pe unde stam cu nința-n păr rahie. Și Beatrice,
laudă-n cer, curată, de ce n-ajuți grăii pe cel ce în lume de dragul său s-a dezlibit de gloată? N-auzi cum plânge și te cheamă nume luptând cu moartea într-a dinții vită, pe un râu mai apric decât marea în spume? N-a fost atunci făptură mai grăbită, folos să-și cate de ce-i rău să fugă ca mine, când din lumea mea însorită m-am pogorât la ei prea sfântă rugă, încrezătoare în vorba ta, ce jos te adună fală și pe mult subjugă. Și astfel zicând, obrazul ei frumos, scăldat în lacrimi, și-l ferit de mine și plânsul ei mă împinse mai vârtos. Urmându-i vrerea, am venit la tine și te-am scăpat de înverșunata fiară, ce nu-ți da pas să urci pe culmi senine. Ce ai acum? De ce te împiedici iară? Ce grijă aduni în pieptul tău mocnite și nu cutezi și teama te împresoară când știi că în cer trei doamne fericite te ocrotesc la curți de slăv și soare și vorba mea doar bine îți promite. Ca florile ce atinse de răcoare tânjesc, cenzori sub ploaia de lumine, se înalță drept pe lujere ușoare, la fel curajul se trezi în mine și atare râvnă mă întări și ardoare, că vorbele înțâșniră tari și pline. O, negrăit de bunei doamna care mă ajută în cer, și tu, ce spui poruncii ei, fără să aștepți rugare. Tu mi-ai sădit în suflet dor să sui și atare vorbe ai revărsat și voi că m-ai întors la vrerea mea din tâi. Un singur dor de mână pe-amântoi. Tu, călăuz, stăpâne și maestru, pornește, am zis, și în urma lui apoi mă încredințai cărărilor silvestre. Cântul 3. Poarta infernului. Pedeapsa celor șovăielnici, luntrașul infernului Caron, trecerea fluviului infernal, Aheron. Prin mine treci spre locul de durere, prin mine treci spre veșnica jelire, prin mine treci spre gloata care piere. Mi-a fost dreptatea îndremn spre făurire, puterea sfântă m-a zidit, instanță în cer, suprema minte și iubire. Etern trăiesc și câte sunt substanță, înaintea mea etern au fost create. Voi, ce intrați, lăsați orice speranță. Aceste versuri le-am văzut săpate în dâre întunecate sus pe o poartă și, Doamne, am zis, ce vorbe înfricoșate! Și el, ce-a toate fi învățat de soartă, alungă, zise, îndoielea mare și orice spaimă să tânjească moartă. Noi am ajuns lăcașul trist în care vedea vei umbre ce în canon se adună, căci și-au pierdut lumina minții oare. Zâmbind apoi, mă prinse blând de mână, și dăruindu-mi noi puteri să mâi, mă duse în lumea tainelor stăpână. Acolo lacrimi și oftat văzui, cutremurând văzduhul stins de stele, încât și eu am lăcrimat din tâi. De-a valma graiuri, voce-ți surd, scrâșnele, suldăm și vaieri împletindu-și cântul, plesne de palme, tânguiri de jele fierbeau în zbon, declocotea pământul și se roteau prin pâcla grea și groasă, pe cum nisipul când îl umflă vântul. Cu fruntea încisă de oror și roasă, maestre, am zis, au cine-s cei ce încoace durerii pradă într-atât se lasă? Se zbate astfel și în neputință zace mulțimea celor, zise el, ce în viață nici rău, nici bine n-au cătat a face. Cu ei de-olaltă să tânjească în vață, spurcații îngeri ce în credință obștească nu s-au unit, nici n-au trădat pe față. Ia lungă cerul, ca să nu știrbească sclipirea lui, dar nici în iad nu-i ține ca nu cumva cei răi să se mândrească. Maestre, am zis, ce chin și ce suspinele scurmă pieptul de tânjesc ca moarte. Am să-ți răspund, grăi Virgil spre mine. Nădejdea morții nu-i alintă în parte și traiul mort pe care îl duc ea pasă, încât pismași sunt de orice altă soartă. Dar ei pe lume nimănui nu-i pasă, nici milă n-au și nici dreptate scut. De ajuns ne-au fost, te uită doar și-i lasă. Și eu, privind o flamură, am văzut ce atât de iute se rotea purtată, de parcă odihna în veci n-a cunoscut. Și atât amar de lume înfrigurată venea pe urma ei, încât n-am crezut că poate moartea se cera vreodată. Pe mulți din ei, privind i-am cunoscut și mai la urmă, și pe cel ce încă e greșit umblând, de sfântul scaun s-a rupt. Și am priceput atunci că am dat de răi, de răi a căror ceată s-a certat și cu Hristos și cu vrăjmașii săi. Ei, care în veci n-au fost cu adevărat, se târăgoi și hărțuiți din dos de muște mari și viespi cu trup vărgat. Și pe obraj li se scurgea vâscos cu lacrimi dres un sânge gros fierbinte, sorbit de viermi ce mișunau pe jos. Văzui apoi, privind tot înainte, mulțime deasă lângă un râu, pe o clină, și-am spus atunci,
Îndură-te, părinte, și spune-mi cine sunt cei ce suspină și arg de zor să treacă grabnic valea, precum zăresc prin geana de lumină. Vei ști în curând, răspunse el, când calea o vom răzbi și afla vom jesământ la Aheron, cel înfrățit cu jalea. Atunci, tăcut, cu ochii la pământ, spre a nu-l mâhni cu vorba mea curioasă, porni spre râu, fără a grăi cuvânt. Și iată în zări, pe o luntre puntecoasă, venea spre noi un moș cărunt la pleată strigând: Vai, ție, tacmă păcătoasă! Tu n-ai ajuns la ceruri niciodată. Pe celălalt țărâm am să te duc să știi, în pururi noapte în foc și ger deodată. Iar tu, ce viu te-ai adunat aici cu morții, lasă-i cu a lor strâmbă soartă. Iar când văzu că-s neclintit grăi. Pe alte căi vei trece peste moarte, pe alt liman de ape vei umbla și lină luntre fiva să te poarte. Și atunci, Virgiliu, Caron, nu striga, căci cele vreri ce fură în ceruri scoase, sunt legi aici. Mai multe nu întreba. Tăcu atunci din fălcile-i bărboase luntrașul sur al mlaștinii fierbinți, cu ochii încinși de flăcări sclipicioase. Când l-auziră că a ieșit din minți, trudiți și goi, toți cei sortiți nefinții schimbară fețe clănțănind din dinți. Pe Dumnezeu deolaltă cu părinții îl blestemau și neam în veac și țară în ceasul rău și locul suferinții. Plângând apoi amarnic, se adunară pe malul silnic care adună gloata acelor morți într-un blestem șocară. Iar Caron, cel cu jar în ochi, stă gata, le face semn și îi strânge în pâlc, flămând, pleznindu-i pe cei leneși cu lopata. Precum când toamna prin copaci suflând despoaie crengi și frunza ruginită la poala lor se adună rând pe rând, așa își derși sămânța urgisită a lui Adam în luntrea grea să adună la câte un semn ca pasărea momită. Pornesc apoi plutind pe unda brună și nici n-ajung pe celălalt ponor cămalui plin și alte voci răsună. Cei învrăjbiți cu Dumnezeu când mor, grăi Virgil, se adună aici în neființă de ori și unde ar fi neamul lor. Ei se grăbesc pe cât le stă în putință să treacă râul, căci cel drept ia lungă și teama lor o schimbă în dorință. N-a fost pe aici suflet drept să ajungă, bătrânul Caron află dar și învață dreptatea avut de tine să se plângă. Abia sfârși, că valea prinsă în ceață, se scutură cu atâta zdrob și avânt, că simt și acum sudorile pe față. Stârni apoi țărâna plânsă vânt și fulgeră văpaie ca de sânge, încât pierdui simțirea mea și frânt, căzui cum cel pe care somnul frânge. Cântul 4. Primul cerc, limbul. Poeții antici și Dante. Castelul înțelepților. Din somn adânc mă smulse fără milă un tunet greu ce îmbubuia în țeastă și ca și cel trezit din somn în silă, sări în picioare și împrejur, pe creastă roti privirea ca să știu ce hat în loc anume pe sub noi adastă. Eram pe un mal, pe malul blestemat al văi adânci, ce adună pântecoasă ecouri lungi de vaier necurmat. Atât era de neagră și cețoasă, încât zadarnic scormoneam afund, căci nu zăream nimic prin pâcla groasă. Să coborâm, grăi Virgil spre fund. Și alt ca ceara adăugă: Învață să-mi calci pe urme și să-mi fii secund. Ci eu, citindu-i grija înscrisă în față, Au, cum să vin, când însuți tu te temi, tu ce la greu mi-ai fost mereu povață. Durerea lor, a umbrelor ce gem pe chip grăi, nu teamă-mi zugrăvește, ci milă doar, pe care spaimă o chem. Să mergem, dar. Drum lung ne îmboldește și ne pornirăm pe cărări cumplite spre primul brâu ce abisul îngrădește. Aici, cum pricepui din auzite, vuia văzduhul nu de plâns hain, ci doar de tânguiri neostoite. Iscate prin durerea fără chin ce o sândește prunci, bărbați, femei, de care pururi, locul acela-i plin. Grăi, Virgil, de ce nu întreb de ei? Mi-e drag să știi de ce plătesc tribut și am să ți-o spun, căci sunt ortaci de-ai mei. Ei n-au păcat, dar binele făcut e gol, căci n-au botezul princios ce-i poartă a legii în care ai fost născut. Trăind deci înaintea lui Hristos, nu l-au slăvit pe cel ce sus de smiardă și eu mă număr printre cei de jos. Atât a fost de ajuns ca să ne piardă și o sânda vrea ca dorul de iertare fără nădejde pururi să ne ardă. Când l-auzi, cuprins fui de întristare, căci mulți aleși de-ai limbului cuprins, văzui șezând ca piatra între hotare. Maestre drag, să-mi spui cu din adins, grăit am eu, râvnind să prind putere întru credința ce greșeală am vins. Prin forța lui sau prin a lui vrere, ieșit a duh din limb descătușat, iar el, ghicind ce ascuns am vorbă cere, pe aici, răspunse,
Eram nou intrat când coborâ un sol, pe unde stam cu semnul biruinții încununat. El luă cu sine umbra lui Adam, pe Moise îl luă cu legea lui cinstită, îl luă pe Abel, Noe și Abraham, pe David cel cu lira iscusită, pe Israel cu cei de un neam și un nume, și cu Rahira îndelung râvnită și pe alții mulți, dar vreau să știi anume că n-au fost duhuri până atunci sortite să ajungă în cer venind din acea lume. Deși vorbea, noi nu stam pe tânjite, ci străbăteam pădurea deasă foarte, pădurea, zic, de umbre îndesite. N-am mers prea mult și nici eram departe de Aheron când foc văzui în zare ce lumina din noapte o bună parte. Și fără a fi aproape, prin lucoare zări un pâlc de înțelepți, regește șezând la sfat cu toții pe o cărare. O, tu, cu care știința se mândrește, au cine-s ceea căror glorie spune de starea celorlalții osebește și dânsul către mine. Al lor renume, ce și azi răsună pe pământ la voi, le deosebește har și n-astă lume. Și între aceste un glas rostit spre noi, slăviți poetul veșnic, duhul lui plecat de aici se întoarce înapoi. Și cântă cu patru înțelepți văzui și nu părea că pe-al lor chip domnește nici bucuria, nici tristețea. Vrui să întreb de ei, dar domnul meu privește spre cel ce poartă spadă de oștean și ca un rege în fruntea lor păzește. El e Homer, poetul suveran, Horatiu celălalt, cântăreț vestit, Ovid al treilea și ultimul Lucan. Și chiar dacă cu lauda ce-au grăit mă proslăvesc, cu cinstea mare ori mică, cu ei o împart. Deci bine s-au rostit. Atare dar, văzut am școala antică a bardului cu vers scânteietor, ce peste ei ca șoimul se ridică. Și apoi, după ce încerc mânați de dor vorbir un timp, spre mine în semn clipiră și domnul meu zâmbi la semnul lor. Sporită cinstea apoi îmi dovediră, primindu-mă la al șaselea între ei ce lumii înțelepciunei făuriră. Am mers așa, spre zarea de scântei și mândre vorbe în drum am înșirat, ce nu se cad rostite din condei. Și ajunși apoi în jos de un palat, de șapte ziduri strâns cuprins în brață și prin prejur de o apă ferecat, trecurăm apa acum pășești pe o gheață, prin șapte porți, în poala unei dumbrave ajuns am loc de umbră și verdeață. Pe valea aceea, duhuri blânde, grave, cu leneși ochi și demnă înfățișare, vorbeau arar și încet, cu voci suave. Și spre a cuprinde întreaga ceată în zare, ne-am tras pe o creastă sus, despădurită, ce străjuia umbritele răzoare. Acolo, în poiana zmălțuită, ni se vădiră preamăritea cei de care și astăzi mi-e inima însorită. Pe Electra o văzui cu toția ei și printre dânsii Hector și Enea, pe Cezar ochi de vulturi lângă ei, mai la o parte, pe Pantasileia, Camila apoi, pe regele latin cu a lui copilă, soață lui Enea, pe Brutus cea lungată pe Tarquin, Lucreția, Iulia, Marția și de o parte, stând singur într-un colț, pe Saladin. Cătând apoi mereu tot mai departe, văzui pe-al cărturarilor părinte șezând cu un pâlc de înțelept deoparte. Toți îl cinstesc și iau la el aminte, dar Platon și Socrate cel vestit în preajmă-i stau și dintre toți înainte. Văzui pe cel cu atomii înfrățiți, pe Diogen, Anaxagoras, Tale, pe Empedocle, Zenon, Heraclit, pe cel ce-a stors licoare din petale, Dioscorid, pe Tuliu și Orfeu, pe Lin și pe Seneca mai de vale, pe Hipocrat, Galien și Ptolomeu, pe Avicena, Euclid și aparte pe Averroes, ce-a scris de corifeu. Nu pot să spun la fiecare în parte, căci fapta iute, scris un schimb greoi și amarnic mă-mboldește lunga carte. Din șase cât eram, ne-a rupt noi doi și, părăsind poiana cea senină, la loc de va eram ajuns apoi, pe unde în veci n-a strălucit lumină. Cântul 5. Cercul al doilea, judecătorul infernului Minos, păcătoșii din dragoste, Francesca Darinini și Paolo Malatesta, povestea lor de dragoste și de moarte. Din primul brâu am coborât astfel în cel de-al doilea, ce mai strâm trotește, dar chin mai mare adăpostește în el. Acolo în prag stă Minos și rânjește, greșeala cată, iar apoi, turbat precum și învârte coada lui, menește. Ajuns în față-i, duhul blestemat de-a fi rapăr greșeala în văz și aruncă, iar el, ce-i priceput într-un păcat, îi alege loc în iad și îi dă poruncă de câte ori cu coada încinge lanț atâtea brâuri să scoboare în stâncă. În față-i veșnic mulți sunt adunați și rând pe rând ajung la sorocire, grăiesc, aud și în fund sunt aruncați. O, tu, ce calci lăcașul de mâhnire, strigă spre mine gros când mă zări, curmându-și silnic crunta lui menire. Au cui te încrezi, ferește-ți pașa ci, să nu te înșele pragul larg, păzea. Și atunci maestrul, Minos,
Nu răgni, nu pune o prelești tu în calea sa. Aceasta-i vrerea în ceruri sus. Som dure, se cade omul. Alta nu întreba. Simțeam acum buind ca o pădure crâșniri și geamă strânse dinpreună ce se roteau prin tainițele sure. Pe unde înveci nici soare nu-i, nici lună și întreg văzduhul întărâtat stresare și muge surt ca marea pe furtună. Drăcescul Iureș, care înveci nu moare, pe morții poartă în voia lui, orbește și crunt îi zbate în aripa vâltoare. Iar când vântoasa îi smulge și o pornește, țâșnesc strigări și vaier lung pe vale și blesteme spre cel ce zămislește. Văzui atunci că pe astă cruntă cale sunt osândiți cei ce au robit în gând puterea minții poftelor carnale. Și cum pe aripi se lasă rând pe rând, fugind de toamnă păsări călătoare, la fel și ei se lasă duși de vânt, în sus, în jos, de-a valma, fără stare, și în veci sunt puși să se înfășoare în caier și în veci sortiți să geamă și să zboare. Și cum cocorii își cântă jalea în vaier și stolul lor o dâră lungă înscrie, la fel văzui venind, plângând prin aer, un șir prelung purtat de vijelie și-am întrebat, Maestre, cine soare cei osândiți pe noaptea plumburie? Ce-a pus în fruntea celorlalți să zboare, pe lume a fost împărăteas odată, răspunse el, și-a stăpânit popoare, dar într-atât de pofte subjugată, încât desfrâul consfinți pe lume ca nu cumva să fie desfăimată. Semiramida ea, și în cărți se spune că-i fului nin femeie și că a stat pe unde alt sultanul țări supune. Din dragoste cealaltă și-a curmat al vieții fir și-a înșelat bărbatul. Cu el stă și Cleopatra în sfat și stă Elena, ce-a iscat turbatul război purtat atâta vreme în van și în luptă mort Ahile neînfricatul. Privește către Paris și Tristan și rând pe rând îmi arătă jelirea acelor frânți de-al dragostei alean, ci ascultând cum dea până amintirea, de cavaleri și doamne de altă dată, mă învinse mila mai să-mi pierd simțirea, și-am zis. Poete, aș agrăi din ceată pe acei doi, ce strânși la zbor se îmbie și ca și fulgul de ușor se arată. Aproape spuse, când vor fi să fie de dragostea ce le-a săpat mormântul, îi roagă să se apropie și au să vie. Abia împinsese preajma noastră vântul și-am zis. Grăiți! De nu vă împinge zborul, o inim frânte și viedat cuvântul, precum hulubii cântă-i de mână dorul, de cuibul dulce întindare fișoare și aceleași vrere le grăbește zborul. Așa și ei spre noi, din ceata în care Didona stă prin Iureș un vrăjbit, atâta foc pusesem în strigare. O, suflet bun și nobil, ce ai trudit să ajungi aici! Noi, ce pământ odată cu al nostru sânge în lume am înroșit, de nu ne-ar fi vrăjmaș cerescul tată, noi l-am rugat să-ți dee moarte ușoară, căci milă ai de soarta ce-mi e dată. De vrei să asculți povestea noastră amară, ori să te întrebi, te-om asculta și-om spune până ce vântul nu se îndeamnă iară. Cetata în care m-am născut pe lume, pe țărm, adastă unde padul moare cu ai săi și apa și-o revarsă în spume. Iubirea care în cei aleși tresare, îl prinse în vreji cu a mea făptură, moartă în chip, ce și azi când mi-amintesc mă doare. Iubirea, care pe iubit nu-i iartă, de chipul drag pe veci m-a înlănțuit, încât, cum vezi, nu-i chin să ne despartă. Iubirea aceeași moarte ne-a sortit, străfund de iad pe ucigaș l-așteaptă. Astfel grăi, și cum ședeam mâhnit de-a lor o sândă tălmăcită în faptă, lăsai obrazul în jos către pământ, pânce Virgil. Ce ai? Rosti în șoaptă. Târziu, când glasul se rosti în cuvânt, o, câte vise și ce dor de viață i-a împins grăii pe aceștia spre mormânt și întors spre ei. Francesc, am spus, pe față îmi aștern lacrimi dorul tău și chinul, ci spune-mi tu, pe când erați în viață și încă dulce vă era suspinul, cum de v-ați prins în mreaja de ispite și dragostei i-ați cunoscut veninul? Nu-i chin mai mare în vrem nenorocite decât, spusese în lacrimi și păli, să-ți amintești de clipe fericite și o știe domnul tău. Dar de mâmbii, să-ți spun dorința, cum ne-am vins treptat, suspin și grai rostind voi împleti. Citeam odată cum l-a subjugat pe cavalerul Lancelot iubirea, singur eram și fără de păcat. Adesea în taină ne-am surprins privirea și același gând obrajii ne-a pălit, ci un singur vers ne-a biruit simțirea. Când am citit cum zâmbetul râvnit, îl sărută pe gură Lancelot, acesta, ce mi-e în veci nedespărțit, mă sărută și în freamăt era tot. De atunci, nici când n-am mai citit înainte, căci pentru noi fu cartea Galeot. Și în timp ce unul se rostea în cuvinte, celălalt plângea, astfel încât, dovadă că înfrânse mila grai și simțăminte, căzui cum numai morții pot să cadă. Cântul 6. Cercul al treilea, Lacomii, Cerber, Ceaco vorbește despre Florența și îi prezice lui Dante exilul.
Într-un târziu, când mintea rătăcită de mila ce-o simțisem pentru ei își reveni din jalea pătimită, oriunde în jur m-aș fi uitat prin schei și m-aș fi întors, vedeam pe voi afunde tot alte casne și alți căsniți mișei. În brâu al treilea mă aflam, pe unde eterna, cerbă, rece, blestemată, mereu aceeași ploaia te pătrunde. Zăpadă, grinding, apă întinată, prin hăuri negre se revarsă în ploi și pute greu țărâna pe subzloată, iar cerber, fiara hâdă, sub puhoi, din trei gâdlejuri latră cu mânie pe cei ce zac în ploaie și noroi. Un pântec larg, o barbă cenușie și ochi aprinși el are, ca tăciunii și gheare lungi cu care morți sfâșie. Toți urlă în ploaie, precum urlă câinii și se sucesc de parcă ar fi în frigare, ferind o rână la dăpostul rânii. Când cerber râma, nezărind din soare, căscă trei guri și colți de fiară scoase cu tremurat din cap până în picioare. Atunci Virgil, cu mâini sârguincioase, scurmă țărâna și cum zvâr lipită, zvârli cu ea în gurile băroase. Ca fiara care latră hămesită și taci apoi de-i dai, ca mâncăcioșii izorindu-se să îmbuce și să înghită, la fel cu scârna v bot și ochii roșii, tăcu și cerber, care latră pus căsuri s-ar vrea pe acolo păcătoșii. Pornirăm dar, călcând în mers de sus, sub ploaia care-l e din veci stăpână, deșertăciuni ce trupuri par, dar nu-s, zăceau întinși cu toții în țărână și unul doar, când nezărind pomost, prin fața lui se ridică într-o rână. O, tu, ce ajuns ai pe pământul nostru, cunoaște-mă, grăi de poți din ceată, căci mai trăiam când zămislit ai fost. Și am răspuns, durerea ce ți-e dată alungă poate chipul tău din mine, încât nu-mi pare al fi văzut vreodată. Dar cine ești de-a tare chin te ține? Că și de-ar fi vreo caznă mai haină, nu-i alta mai scârbavnică, văd bine. Și mi-a răspuns, cetatea ta, cea plină de pisma, astfel că se revarsă în lume, m-a ocrotit în viața cea senină. Drept ceacu ai tăi mă cunoșteau pe nume, de lacom fără saț, m-am îmbuibat și drept aceea zac sub ploi și brume. Dar singur nu-s. Același greu păcat îl ispășesc și aceeași casnă îi strânge pe toți din jur. Mai mult n-a cuvântat. O, ceacu, am zis, durerea ta mă frânge și amare lacrimi dă din ochi să-mi scoată, dar spune dacă știi. Unde ori ajunge urmașii noștri în urbea dezbinată și cum de s-a încuibat zâzania în țară? Mai naște nea vreun om dintr-o bucată? Răspunse atunci, de sfada nu-i doboară, se vor ciocni și încăierați orbește, cei albi pe negri vor goni cu o cară. Dar și puterea celorlalți va crește și nici trei ani pe dânsii vor călca prin forța cui azi încă șovăiește. Mult timp semeți, cu fruntea sus vor sta, ținându-i pe învin și în împilare, oricât s-or plânge ei și-or bleste. Cinstiți mai sunt vreo doi, dar n-au cătare, trufia, pisma și zgârcenia toată scântei au fost ce-au dus la încăierare. Sfârși cu aceasta vorba înlăcrimată și am spus atunci, îndură-te de mine și dăruiem cuvântul țin codată. De Arigo, Mosca, demn de neam și sine, de Rusticucii și Farinata îmi cântă, te ghiai și toți ce-au osârdit spre bine. Ei unde sunt? Te îndură și cuvântă, căci arb să știu de indulcește raiul sau iad un fund cu casne de-i frământă. De ce mai răi ei se lipesc ca scaiul și alte vinii trag din greu la fund? De-ai să cobori la ei, le vei cunoaște traiul. Dar când vei fi pe-a lumii dulce prunt, mai cântă și de mine câteodată. Atâta-ți spun și alta nu-ți răspund. Și astfel zicând, mă mai privi odată pieziș și întina din prejur, porcească, pe brânci căzu cu ceilalți orbi din ceată. Grăi Virgil, nu-i scris să se trezească până ce trâmbiți îngerești cuvântul puterii cei urăști au să-l vestească. Ei toți atunci își vor găsi mormântul și reîntrupați în cărni și în mădulare, de o sânda lor va bubui pământul. Astfel vorbind de viața viitoare, pășeam arar pe scârnave podele de umbre, tină, ploaie și ninsoare. Maestre, am zis, aceste chinuri grele după județ își vor spori tăria, vor fi mai blânde, ori tot atât de rele. Adu-ți în gând, grăii, filozofia, tot ce-i plinit mai greu și afrig, simte dureri ori chin, mai dulce bucuria. Și chiar de aici, a blestematei ginte, dezăvârșirea nu e dat să o știe de judecată, leagă doar fierbinte. Astfel vorbind, mai mult decât poți scrie, bătură mroată brâul lui Satan și ajungi pe unde scoborâși un bie, am dat de Pluto, vașnicul dușman. Cântul 7, cercul al patrulea, zgârciții și risipitorii, Pluto, despre soartă, pătrunderea în cel de-al cincilea cerc, mânioșii. Pape Satan, Pape Satan Aleppo,
Cu vocea aspră Pluto cuvânta, iar blândul înțelept ce-a tot pricepe, mă îmbărbătă zicând, nu te speria, căci drumul jos nu el ni-l va ține, oricât de mare ar fi puterea sa. Și întors spre chipul spurcate și vine, tu taci, grăi, lup blestemat de fire și mistuieți tu singur fierea în tine. Nu ne-am pornit spre adâncuri în neștire, acesta-i vrerea în cer. Unde Mihai a răzbunat trufașa răzvrătire, cum cad grămadă pânzele când vai se prăbușește catargul pe furtună, la fel căzu și Pluto fără grai. Pornirăm, dar, spre a patra văgăună, tot mai afund în apriga căldare, ce întreaga lumii mârșăvii adună. O, dreaptă judecată! Cine oare a tare chin și caz ne îngrămădește? De ce păcat atât de greu ne doare? Precum se frânge valul când izbește potrivnic val pe la Caribe în mare, la fel și aici norodul se învârtește. Din două părți, rotind fără încetare poveri cu pieptul, păcătoșii țipă și vin puhoi cum n-am văzut mai mare. Deodată se ciocnesc și apoi în pripă. De ce adunatați se răstesc în viață și ceilalți? Voi de ce ați făcut risipă? Astfel, în cerc se perinda prin ceață din două părți potrivnic ca o știre, zvârlindu-și vorbe de ocară în față și ajuns apoi la locul de întâlnire se răsucea spre a doua curbătură. Pătruns atunci de milă și uimire, grăii. Maestre, spune-mi tu, te îndură, de-ai stâng aici, pe brâna ce se cască, să fie clerici ăștia cu tonsură? Ei toți, răspunse în viața pământească, nu s-au grijit să pună bani deoparte, nici n-au știut cu cap să cheltuiască. Chiar ei o spun, lătrând cu glasuri sparte când se ciocnesc, de unde apoi trudiți păcat potrivnic ceata lor desparte. Iar cei ce încreșteți sunt de păr lipsiți, ori papi, ori cardinali s-au fost aflat, ce n-au pereche nume de zgârciți. Maestre, am zis, de bună seamă în sfat, voi da de unii din aceia care cu arari păcate în lume s-au spurcat. Amar te înșel, răspunse cu întristare. Smintita viață în ei lasă pe cete și nu-i putință să-i cunoști atare. În veci se vor ciocni în două cete, cu pumnii strânși aceștia, din mormânt se vor scula, iar ceilalți, fără plete. Din lipsă de măsură, cerul sfânt schimbat au, ca acest loc de încăierare cel vezi și singur, fără al meu cuvânt. Și așișderi, poți vedea ce înșelătoare sunt cele sorți încredințate anume, ce sfat aduc și împing la dezbinare. N-ar fi de ajuns tot aurul din lume, nici cel ce e, nici cel ce a fost spre a ține o clipă în loc din mers aceste turme. Spune-mi, maestre, îndură-te de mine, ce-i soarta despre care mai înainte spuneai că în mâinea lumii bunuri ține? L-am întrebat. Nătângi sunteți la minte și amar vă neacă neștiința tină. Ascultă ce-am să-ți spun și ia aminte. Acel ce în sine tot ce știință îmbină, făcut a ceruri și cârmaci deodată și deopotrivă împărți lumină. Astfel, ca în orice parte să răzbată, așișderi și splendorilor lumești le rândui stăpână, neînfricată, ce în partea veri și bunuri pământești, din neam în neam, din tată în fecior, în ciuda vrerii minții omenești. De aceea, în timp ce urcă un popor, tânjește altul după al soartei dat, ce ascuns nu e ca șarpele în răzor. Nu-i poate sta împotriva al vostru sfat, ea judecă, așează și împlinește ca îngerii pe al lor al ei regat. Din a schimba în veci nu se oprește, gonită-i de nevoie și-i firesc când goana ei tot pe alții norocește. Aceasta-i soarta contra cui cârtesc, cei care s-o laude s-ar cădea. Dar, vamă, ei nu-i plătesc și în veci o ponegresc, ci ea n-aude și nu ia în seamă, învârte roata în rând cu cei ce sprim ferice pururi, fără griji sau teamă. Și acum spre chin mai mare s-o pornim, căci rând pe rând cad stelele ce-n deal mijau când am purces. Să ne grăbim. Tăiară-n brâul până la celălalt mal, peste un izvor, ce clocotind înscrie un șgheab în mers, săpat cu propriul val. Era o apă roșie cenușie și scoborârăm calea ei cotită cu unda sură drept o vărășie. În fundul unei mlaștini, Stix numită, se varsă râul când se lasă în jos la poala râpei aspru povârnită. Și în zmârc văzui, privind nesățios, făpturi mânjite de noroi, ce stau cu trupul gol și chip aprins ciudos. Mânate de turbare, se loveau cu mâini, cu cap, cu piept și cu picioare și carnea toată flenduri și-o rupeau. Se zbat aici, în apa stătătoare, mânioșii care furia învinse firea grei Virgil. Și în fund, pe sub vâltoare, mai sunt și alții ce-și bocesc pieirea și mână în sus bășici din mâlul gros. Cum însuți vezi oriunde întorci privirea, înfipți în glod, ei strigă, răi am fost, sub blânda dulcea soarelui lumină, și am huzurit de alenei adăpost, de aceea acum pătimim în tină. Acesta imnul, ce-n frânturi ieșind le gâlgâie din gușa pururi plină.
făcurăm astfel un ocol privind la cei ce-și fac din tine dumicat și pântec smârc și râpe hoinărind, până la urmă peste un turn am dat. Cântul 8. Cercul al cincilea, mânioșii, trecerea fluviului Styx în barca lui Flegias, Filippo Argenti, cetatea Dite. Spun, dar, urmând că până nu ajunge la turnul înalt, privirăm sus spre el și vârful lui cezările străpunge, căci două facle înfipte în crenel și o a treia în zări ce îi răspundea în noapte zărirăm sus. Drept care, întors spre acel ce-i plin de înțelepciune în gând și în fapte, l-am întrebat. Cine a aprins lucoare și ce-și grăiesc văpăile în șoapte? Privește în sus. Pe undele murdare și... ce așteptăm, ai să pricepi îndată de poți vedea prin ceața bălții în zare. Nici când, din coardă n-a tâșnit săgeată mai iute decât lundrea, ce vioi tăia văzducul zveltă, neînfricată, și scobora pe ape către noi, cum singur om la cârma ei, ce amarnic striga, te-am prins, să nu dai înapoi. Și atunci Virgil, o, Flegias, strigi zadarnic! Nu vei avea, dacă te îmbii la trudă, doar cât vom trece pe acest loc scârbafnic. Cum cel prostit, când e dat să audă că e înșelat și remușcări încearcă, la fel și Flegias spumega de ciudă. Maestrul meu păși întâi în barcă, trăgându-mă cu mâna lui pe punte și abia atunci simți că se încarcă. De-ndată ce urcarăm, vechea luntre, mai grea pe valuri, se porni mai iute ca în alte dăți, întinsul său să-l înfrunte. Și cum pluteam pe apele stătute, un duh glodos ce sumeții să îngâne. Tu cine ești de încalci cele știute? De moartea încalc grăii cum voi rămâne. Dar tu ce în tine îți cufunzi durerea, sunt duh ce plâng, grăii cu amărăciune. Și atunci eu, cu plânsul și cu fierea rămâi, căci te cunosc din câte îngâi, chiar dacă tina îți mânjește pielea. Întinse atunci spre luntrea sale mâini, dar domnul meu îl îmbrânci scârbit strigând la el. În smârc, cu ceilalți câini, mă prinse în brațe apoi și, mulțumit, mă sărută zicându-mi, suflet mare, ferice maica ce te-a zămislit, îți duh de trufaș, n-a avut soț sub soare, nimic pe urmei n-a lăsat de preț, de aceea acum cuprins e de turbare. Și câți din cei ce se crede rege în jet, s-or tăvăli ca porci aici, prevăd, lăsând pe urme silă și dispreț. Maestre, am spus, mult mi-aș dori să-l văd, scufuns până la creștet în leșie, cât timp mai suntem în acest prăpăd. Grăi, Virgil, dorința are să-ți fie înainte să vezi malul împlinită, căci ți se cade a tare bucurie. Nu mult trecu și ceata împotmolită, a tare în spate îi zări ciorchine, că și azi înalți la ceruri mulțămită. Săriți, răcneau pe el, țineți-l bine, și arțăgoasa umbră florentină se sfârteca ea singură pe sine. Nu-i vrednică povestea în loc să-mi țină, de aceea spun cu un geamăt surd, mă puse să cad cu ochii geana de lumină. Se apropie acum cetatea Dite și îmi spuse, maestrul meu ce ascunde sub obroc mulțim de umbre și dureri nespuse. Văd bine, am spus, maestre, la mijloc, ca niște turle de moschee egale, de un roșu aprins, parcă ar ieși din foc. Și dânsul atunci, în flăcările sale, un foc etern le încinge și le înghite, precâte vezi în fund de iad pe vale. Ajuns am dar la gropile adâncite, ceroată strâng cetatea îmbrăcinare cu ziduri groase ca din fier clădite. Și dând ocol pe apele murdare, sosiți la mal, luntrașul iscusit. Ieșiți, răcni, ajunsați la intrare. Mai mult de 1000 în poartă am zărit, dragi ciudoși, urlând cu glasuri sparte. Au cine-i cel ce fără a fi murit pătrunde în lumea duhurilor moarte? Făcu Virgil un semn ca să-i împece poftind cu ei să sfătuiască aparte. Și potoliți atunci, ca să mă încerce către Virgil strigară, dintre voi să vii tu singur, celălalt să plece. Încerce-și singur drumul înapoi de-o vrea și-o știi prin noaptea străpunge, tu ce l-ai dus, tu ai să rămâi la noi. La vorba lui simți că mă împunge până în rărunchi o teamă cu păcat. Gândeam că în veci pe lume noi ajunge. Maestre scump, ce într-ajutor mi-ai stat de atâtea ori la cumpene și care de rele și primejdii m-ai scăpat, nu mă lăsa. Strigai cu înfrigurare, și dacă în cale ni se pun stihii, să ne grăbim pe vechea necărare, ci domnul meu ne-nfricoșat grăi. Să nu te temi, căci domnul m-a învoit și nimeni pașii nu-i poate opri. Așteaptă aici, și sufletul trudit, să-ți fie pururi de nădejde sorginte, n-am să te las pustiu și rătăcit. Așa plecă prea bunul meu părinte
și eu rămasam îndoielii pradă, cu vin or nu, luptându-mi se-n minte. N-aș ști să spun dacă s-au luat la sfadă orice le-a spus maestrul înțelept, dar după ziduri toți s-au tras grămadă. Cu lacăt poarta-i zăvorâră în piept și el pocnit tăcut și-a dus pe spate, unde știa că stam ca să-l aștept. Păi și-a mâhnit, cu pleoapele lăsate, și cine oare le auzeam că spune, nu mă învoiește în jalnica cetate? Și mie apoi. Devin cu amărăciune nu te speria. Voi frânge acest popor, oricine cel ce în calea mea se pune. Din vremi străvechii cu dezanța lor, vădită în prag de poartă mai cu vază, care a rămas de atunci fără zăvor. Pe ea citit ai buchiile de groază, dar dând-o în urmă, către noi se abate din brâu în brâu și fără sol de pază, acel prin care vom intra în cetate. Cântul 9. Cercul al șaselea. Ereticii. Lângă poarta cetății vite. Cele trei furii. Trimisul ceresc. Cei doi poeți pătrund în cetate. Ereticii îngropați în morminte de foc. Culoarea stinsă ce împălise obrazul când îl văzui venind înapoi molcum, mai grabnic șterse de pe-al lui necazul. Cum cel ce ascultă se opri în drum, căci ochii în zări prin noaptea plumburie nu străbăteau de ceață și de fum. Tot noi vom birui în bătălie grăi, de nu prea-i sfântă în rugăciune. Oh, cum aștepta cerului solie! Văzui atunci că încerca să îmbune vorba din tâi cu cealaltă, care, altminteri gândul, se încerca al spune. Dar totuși teama mă cuprinse în gheare, căci eu dădeam cuvintelor trucheate un tâlc mai negru decât el se pare. Într-acest fund de scoică mai răzbate vreun duh din limb, pe care Dumnezeu numai cu gheara neagră nădejde-l bate. Așa întreba, iar el, arar și greu, pornește vreunul din a noastră ceată să bată calea ce-am pornit-o eu, și nu din tâi, căci am mai fost odată, de Eriton am duplecat, de cruda ce învie morți în trupul de altă dată. De-abia murisem când mi-ajunse truda de a cerceta cetatea în străfund și a scoate un duh din brâul unde Iuda. Nu-i loc, pe aici mai străin și afund de cerul ce învârte tot sub soare, dar nu te teme, știi vom să-l pătrund. Spurcatul smârg, ce împrăștie în jur duhoare, cetatea încinge și nu-i chip la răi să ajungem fără sfadă și turbare. Rosti mai mult, dar eu, pe alte căi umblam priveag cu ochii în căutare, spre turla înaltă încinsă în vâlvătăi, unde văzui ivindu-se lucoare, trei furii sângerând și câtești trei cu hidre verzi în loc de cingătoare, și chip cu un înfățișoare de femei, șerpi groși drept plete, grei precum ciorchinii și drept șuvițe șerpi mai mărunței. Virgiliu, știind că slușnice reginii, ce niad domnește peste morți grei, privește acum mânioasele erinii. Megerai cea din stânga ta, să știi. Alecto în dreapta plânge amar și drept la mijloc Tesifona. Atât rosti, ci ele carnea își sfâșiau pe piept și se plesnea urlând astfel că eu mă apropiai cu teamă de înțelept, cu ochii țintă către locul meu se tânguiau. Meduzo, făl de piatră, căci nu l-am frânt de vreme pe Teseu. Ascunde-ți fața când le auzi cum latră, căci de Gorgona ți se arată întrei, în veci de veci nu mai ajungi la vatră. Astfel grei Virgil și ochii mei acoperi cu mâna lui fierbinte, căci nu punea pe-a mele mâinte mei. O, voi! Ce teferi v-ați născut la minte, cătați cu sârg, ce tâlc ascund de gloată, sub tainic văl, ciudatele-mi cuvinte. Iscat din zări, pe unda tulburată de spaime plin, venea un zvon năprasnic de apa în maluri, se zbătea turbată, precum un vânt ce bântuie prăvalnic, când îl stârnesc potrifnici ardori și scurmă codrin mersul lui năvalnic, și smulge crengi și urcă praful în nori, și-și poartă falnic fruntea lui semeață, punând pe fugă turme și păstori. Maestru atunci, descoperind în fața grăii, privește colo sus, pe ape, spre locul unde se întețește ceața. Ca broaștele ce aleargă ca să scape și în mâl se ascund, la fundul apei toate când simnă pârca undeva pe aproape, la fel văzui și umbrele înfricate gonind din fața unui sol, cea una trece pe stix cu tălpile uscate. Cu mâna stângă alunga într-una miasma grea ce-l înneca, scârbit, fără altă grijă decât asta una. Și pricepând că cerul l-a ivit, privi către poeți și cu o clipire din ochi mă împinse să închin smerit. Ah, cât disprețui scânteia în privire, covarga atinse al porții vechi mâneri și împinse în lături fără împotrivire. O, voi netrebnici, izgoliți din cer, ce cu dezanță v-a făcut străjeri, grăi din pragul porților de fier? De ce vă împotriviți acelei vreri ce în țelul ei n-a cunoscut răgaz și vă sporește chinuri și dureri? Să-i țineți piept vă ajută la necaz?
Uitați că pe Cerver se cunoaște răritul păr pe ceafă și grumaz? Se întoarse apoi, pornind-o către mlaște, și așișder celui care dă înapoi, a altui grijă când a lui îl paște, așa și el, nici nu grăi spre noi. Dar vorba-i sfântă, ne întărim simțire și către porți pornirăm amândoi. Trecurăm pragul fără împotrivire și eu revenind să știu din mers, de îndată ce caz ne ascunde jalnic azidire, cât ne-am pătruns întoarse ochii roată și un șters văzui și pe cuprins năpastă și chin nespus și jale necurmată, precum la Arles, unde Rona dastă, precum la Pola, unde-i brâu Carnarul, și unde spala Italiei coastă, mii de morminte împânzesc hotarul, așa și aici se înaltă din belșug, dar mult mai jalnic își vădesc amarul, căci printre ele flăcări ca de rugle încinga tare învâlvătăi pe toate, cum n-a fost fier încins din meșteșug. Niciunul n-avea lespedea pe spate și atar suspine slobozea un vânt, cum numai chinul și durerea scoate. Și am zis atunci, maestre, cine sunt toți cei ce zac în racle și dau glas durerii lor de-a dreptul din mormânt? Se zbat în gropi grăi, într-un impas, ereticii cu al lor și până sus de ei sunt pline, niciun loc n-a mas. Cu tacma lui, fieștecare-i pus să zacă în raclă felurit fierbinte și astfel zicând, de-a dreapta ne-am tot dus pe drumul dintre ziduri și morminte. Cântul 10. Cercul al șaselea, ereticii. Farinata degli Uberti și Cavalcante degli Cavalcanti, povestirea exilului lui Dante. Fiun tainic drum și îngust, ce șerpuia de-a dreapta printre ziduri și morminte, Virgil o luă și eu pe urma sa. Maestre bun și prea înțelept părinte, ce pași împorți prin aste voi, cuvântă și stâmpără dorința mea fierbinte. Pe cei ce zac în grob și se frământă nu-i chip să-i vadă, căci nu stau străși pe hat și în fice raclă lespedea-i răsfrântă. Sorcet lui făcu din Iosafat, când s-or întoarce morții, fiecare în trupul vește pe pământ lăsat. Acesta-i țintirimul celor care, cu epicuri, credeau că în muribunți și sufletul cu trup odată moare. Și chiar aici, în brâu unde te afunzi, răspuns aflavei întrebări în gând și așișderi și dorinței ce mi-ascunzi. Părinte, am spus, nu te-am ascuns nici când, că-mi zace în piept, dar calea de mijloc tu mi-ai deprins soțiu și nu într-un rând. Toscane, tu, care ai purcesc prin foc de viu călcând între acest trist lăcaș și ales grăiești, oprește o clipă în loc. Mi te vădește graiul băștinaș al patriei, de unde în lume am mas și am ponegrit-o și am fost vrăjmaș. Astfel țâșnii fără de vesti un glas dintr-un mormânt, părând că mi-l despică și temător lângă poet m-am tras. Ce faci? Grei Virgil. De ce te frică? Privește farinata ca un munte din brâu în sus întreg cum se ridică. Eu îl priveam setos și țintă în frunte, iar el cu pieptul împungea înainte, infernul întreg părând că vrea să înfrunte. Mă învinse atunci Virgil printre morminte spre el zicându-l. Vezi, să nu te mânii și să te pierzi în deprisos cuvinte. Și ajuns la groapa roșie catăciunii, el mă scruntă din cap până în picioare și mă întrebă, ce ți-au fost trebunii? Și cum eram prea dornic de ascultare, rostii fățiși ce aveam de spus, să știe, iar el creții sprâncene de admirare și zise apoi, în cruntă vrăjmășie, cu ai mei au fost și drept aceea noi de două ori am pus pe privegie. De au fost goniți, ei s-au întors înapoi, am zis atunci, și întâi și a doua oară, dar asta artă n-ați deprins-o voi. Văzui atunci ieșind din rac la afară, până la bărbi o umbră dintre ai lor, pe semne genunchiată în foc și pară. În jurul meu privea iscoditor, părând că pe altul cate lângă mine, iar când văzu că nu-i, răzbit de dor grei plângând. De aici, printre suspine s-ajunge a izbutit cu albinții sfat, feciorul unde-i, cum de nu-i cu tine? Nu singur vin, i-am spus, ci îndrumat de domnul meu, pe care sus, cândva, poate că guidul al tău l-a defăimat. Cuvântul lui... Și o sând la ce răbda, mi-au dezlușit pe cine aveam în față și drept aceea i-am răspuns așa. Ci el sărind strigă. Cum? Nu-i în viață? Cu tâlca nu mi-ai spus, l-a defăimat. Lumina dulce sus nu-l mai răsfață. Iar când văzu că stau îngândurat și nu răspund, pe dată vrerii sale căzu la loc. Mai mult n-a cuvântat. Dar celălalt duc măreț, ce pas în cale mi l-a ținuse, când m-a fost chemat, nici nu clinti, nici se plecă din șale. Ciurmându-și gândul, zise înverșunat. Să știu că ai mei nu s-au știut reîntoarce, mă arde mai cumplit decât ăst pat. Dar ține minte, raze nu mai toarce, de 5 ori 10 luna încerc stăpână și ai să pricepi ce greu e a te-ntoarce. Ci spune-mi tu, pe vrerea ce te mână, de ce prin legi și prin județ pripit pururi pe mei poporul se răzbună? Mă, ce l-am spus?
Ce albi a înroșit, încât și alți cu sânge scurs se înfruntă poporul împotrivă vasmulțit. Clădi din cap și apoi cu vocea ruptă, nu singur m-am bătut, rostind ciudat. Și n-am furces fără temei la luptă, dar singur fostam când ceilalți din sfat Florența se învoiră să o distrugă, cel ce fățiș cetatea m-a apărat. Găsească ai tăi de-a pururi pace în rugă, am cuvântat și spulberăm aceste nedumeriri ce mintea mi-o subjugă. Voi, cei de aici, din câte am prins de veste, vedeți ce aduce viitorul în brață, dar nu vedeți nici când ceea ce este. Vedem, e adevărat, dar ca prin ceață, răspunse el. Toți cei de noi departe, cu atât ne-a hărăzit cereasca față. Dar câte sunt, sau ni s-aproape foarte, nu deslușim, căci n-avem precăderea de nu vin alții vești de voi să poarte. De aceea poți pricepe că vederea pieriva noi când timpul va dispare și pretutindeni va domni tăcerea. Străpuns atunci de griji și remușcare, grei pripit să-i spui celui căzut că al său fecior se bucură sub soare. Iar dacă am fost la întrebare-i mut, să-i deslușești că mă zbăteam ca în fiare în tot ce în gând prin tine am cunoscut. Maestrul mă chema de pe cărare și l-am rugat să-mi fac atunci pe plac și scurt să-mi spună ce tovarăș are. Cu peste 1000 dinpreună zac, dar Frederic cu mine în fund se îmbie și cardinalul, despre ceilalți tac. Pieri apoi, iar eu, spre a mea făclie, întoarse-i pașii, frământând în minte ce-mi prevestea marea profeție. Porni, Virgil, și tot mergând înainte, ce gânduri te frământă, zise blând, iar când răspunsul-i dezlușind cuvinte, îmi porunci. Păstrează bine în gând tot ce-ți vesti trifnic prorocirea, ce ascult acum și un deget ridicând. Când vei ajunge, zise, în sclipirea privirii dulci, senină și profundă, vei ști ce ți-a urzit dumnezeirea. Lăsară-mi zidul apoi să ni s-ascundă și apucând la stânga pe cărare, ajuns am teferi într-o vale afundă, ce până sus duhnea cu a ei putoare. Cântul 11. Cercul al șaselea, ereticii. Mormântul papei Anastasiu. Topografia infernului. Pe o margine de surpătura fundă, proptită roată în stânci, printre ponoare, ajunsă în loc, deși mai grea o sândă, și spre a scăpa de strașnica duhoare ce până sus se aburcă din abis, ne-am tras în dosul unei lespezi, tăzește o raclă, unde și-a descris pe papa Anastasiu să-l jelim, căci rele căi lui Fotin i-a deschis. La coborâș, pe încetul să pășim, spre a ne învăța cu scârnavul miros, până într-atât încât să nu-l simțim. Astfel grăi, la care eu, voios, îl îndemnai. Găsește o cale, tată, ca timpul să-l petrecem cu folos. La asta, cuget, află dar că roata cintre stânci, trei brâuri povârnite și tot mai mici se afundă ca încovată. Tu strele adună duhuri osândite, dar spre a-ți ajunge a le privi, primește să-ți dezlușesc cum stau și zrânduite. Tot ce e rău și ură în cer stârnește, nedrept e în cel și ca atare lumea cu silnicii și înșelăciuni lovește. Oricum un om e proprie înșelăciunea, de cei ce înșală-i mai vârtos scârbit Hristos și strânge mai afund genunea. Cei silnici stau în primul brâu rotit, dar silnicia în trei tulpini se ține și deci și brâu în trei e împărțit. Cu Dumnezeu, cu altul, ori cu tine poți silnici, cu toți cei al lor sau chiar cu ei, cum vei pricepe bine, căci poți prin silă să vârși omor în cel de-aproape, ori avutul său prin jaf să-i pieri sau foc mistuitor. De aceea cei ce silnici cu gând rău, tâlhari la drum și ucigași, vor sta ceată de ceată primocol din hău. Dar omul poate și potrivnic da în el și a sale silnicind cu ciudă și ocol al doilea dună, vei vedea, pe cei ce avutul să-și-l toace asudă, ori viața-și curmă și la plâns se îmbie, când sus în lume s-ar cădea să râdă. Și cerului pot face silnicie, fie că-l blestem, ori îl negi prostește, fie că-l mânii dând în sodomie. Ocolo al treilea, deci, pecetluiește Sodoma și ca orsa, cu ale lor și ceata ce împotrivă îi clevetește. Mustrat de cuget, omul înșelător lovește în cel ce încrederea nu-și curmă sau, din potrivă, în cel ce-i temător. Înșelăciunea către cei din urmă, iubirea încalcă. Legiuit fior și al doilea brâu amestecă într-o turmă lingușitori, fățarnici, vrăjitori, codoși, zarafi, simoniaci și în fire și alți păcătoși și răi de teapa lor. Dar când înșeli pe cel ce crede în tine, nu pângărești doar dragostea ce îmbie, ci însuți legământul ce te ține ca în lanțuri ferecat de prietenie. Deci brâul ultim, unde îi miez pământul, pe trădători îi arde într-o vecie. Maestre, am zis. Ție luminos cuvântul și clar împarte brâna în fund mai joasă și cetele ce-și află în ea mormântul. Dar cum de cei din mlaștina mâloasă, ce duși de vânt, bătuți de ploi în spate, cei ce se înfruntă sub poveri, ce apasă, nu s-o sândiți să zacă în cetate dacă îi urăște judecata sfântă?
Ori dacă nu, atunci la ce-i mai bate? De ce te abați din calea în veci, neînfrântă, grei Virgil, a judecății clare? Ori alte gânduri poate te frământă. Nu ți-amintești de vorbele prin care sunt înșirate în etică cu știința pornirile ceșcerului amare? Bestialitate, adică rea credință, și în urma a treia, mai puțin amară, și o sândită în iad, nesocotința. Și de pricep ce tâlc se desfășoară din cele spuse și ai să iei aminte cine sunt cei ce poartă sub povară, n-ai să te miri de ce sunt puși înainte, de cei de aici și de ce anume vrerea mai blând îi bate și urăște în minte. O, soare, tu, ce-mi limpezești vederea și-mi stâmperi dorul încât în sălbăticiune-mi e draga asta ca să-ți cunosc puterea, întoarce-ți gândul înapoi și-mi spune cum ne cinstește în cer cămătăria pe Dumnezeu. Îndură-te, prea bune! De repetate ori, filozofia le arată celor ce o cunosc din plin cum că natura își trage obârșia din fapta și din cugetul divin, iar fizicii de-i vei pătrunde țelul dintr-un început a flavei și de plin, când tocmai ca și pe maestru învățăcelul și arta voastră sus imită firea și că într-un fel nepoată e cu cerul. Din ele, dar, urmându-le omenirea precum geneza în cartea ei dictează, se cade a-și trage viața prospășia. Dar cum zarafii altei căi urmează, ei firea și arta le urăsc nespus, căci doar în bani nădejdile și așează. Ci-i vremea să o pornim, căci peștii, sus, deasupra zării scânteiază noapte și ursa mare lunecă spre apus, iar calea către râpă-i hăt departe. Cântul 12. Cercul al șaptelea, brâul întâi, violenții, minotaurul, centaurii, violenții împotriva aproapelui. Cumplitul loc, greu ne încerca puterea și văzu înfrânt căci eu priveam atent la orice om și-ar fi sărit vederea. Camalul râpei ce din jos de Trent, ori prin cutremuri, ori că sprijin n-are, izbită fu de-al adigei torent, atât de crunt, încât, printre ponoare, din munte sus, de unde fu desprins, nu-i chip la vale să-ți croiești cărare, la fel era și al râpei larg cuprins, și pe-a ei culme, tocmai sus, pe-o cioacă, rușina cretei, monstrul sta întins, cel zămislit din închipuita vacă, și când văzu că petrecem strâmtoarea, tot trupul rană începu să-și facă. Maestru meu îi potoli turbarea și, crezi, strigă, că-i ducele Atenei, cel care în lume ți-a curmat suflarea, sărește în lături fiară, căci viclenei, ce soră-ți fu, el nu-i cunoaște gura, ci vrea să vadă casnele ghienei. Cataurul ce rupe legătura când îl pocnești în creștet cu un topor și-și saltă în labior becăind făptura, așa și el, dar bunul senior, tu treci, strigă, să n-aștepți altă rugă, cât e în turbare e vremea să cobori. Pornirăm astfel cale spre văiugă, prin grohotiș, și a trupului povară punea spre mine pietrele pe fugă. Pășeam, gândind cât domnul zise iară. Au te gândești la malul blestemat, păzit de fiara înfrânta dinioară? Aș vrea să știi că în celălalt rând, când dat mi-a fost să ajung străfundurile amare, nu era încă malul hău surpat. Dar nu cu mult înainte să pogoare, cel care aduse atâtor morți iertarea din iad răpindu-i ca să-i ducă în soare, atât de crunt se zgudui strâmtoarea, încât eu crezui că nu o să se împace întregul univers și că împăcarea e în stare lumea în haos a preface, în clipa aceea malul stânci durat și în cea parte se surpă și încoace. Cicată jos, și vei zări în spumat un râu de sânge în care fierb și o mie din cei ce silnic rele au cășunat. O, poftă oarbă și într-adins mânie, cum ne mai joci și ne strunești pe lume și cum ne afunzi aici în scârnăvie. Văzui un șanț ce împrejmuia anume, precum Virgil mi-arăta senzare, tot șesul roată clăbucind de spume. Dar între el și a râpei largi picioare fugeau centauri cu săgeți pe spată, precum de vii umblau la vânătoare. Când nevăzură, se opriră îndată și trei din ei, lăsând în urmă ceata, țintiră arcul drept în noi să bată și în care brâu vă veți primi răsplata, răvni o fiară ridicându-și laba. Vorbiți din deal de nu, snobot săgeata. Și atunci maestrul, te pripești degeaba, răspuns vom da prin Chiro, nu prin tine. De când te știu, rău sfetnic ți-a fost graba. Acesta-i nes, grăi apoi spre mine, răpus de dragul mândrei, de ianire, prin care crunt s-a răzbunat pre sine. Cu capul în piept stă Chiro, ce-n strunire l-a avut pe Ahil și al treilea, cum zăresc, e fol, cel iute și mânios din fire. Pe mal se învârt și fără greș țintesc în cei ce fața mai vârtos și arată din râul în care vina lor spășesc.
Pornirăm dar spre a taurilor ceată și Chiro atunci, săltându-și greu făptura, împinse barba înlături cu o săgeată și apoi răzbind să-și descâlcească gura. Vedeți, grăi, că-n calea lui pripită ce atinge în mers codașul de dea dura. Nu-i legea asta morții rânduită. Când l-auzi, Virgil, ce s-a încordat la pieptul lui, ce-mi vine om cu vită. E viu, îi zise, viu cu adevărat, și-l duc să vadă morții din genune, nu bunul plac, nevoia l-a îndemnat. Din cer s-a rupt cine a venit anume, ca în grija mea să-l lase, și, firește, nici el, nici eu n-am fost tâlhar pe lume. Pe vrerea, deci ce pașii ni strunește, tatare căi de chin și înfricoșare, cu unul dintre ai tăi ne însoțește, ca peste râu, prin vad, să ne coboare și pe al meu soț să-l ducă el în spate, căci nu e duh ca prin văzduh să zboare. Chiron se întoarse către Nes și, frate, rosti, să-i duci și pe ai să-i dai în cale de alte cete să le alungi pe toate. De-a lungul undei roșu locuitoare, porniră în dar și întreg cuprinsul lunii se înfiora de-a fierților strigare. Până la ochi ședeau în sânge unii și ne zgrăi. Aceștia sunt tiranii care au ucis și au tâlhărit ca hunii și a lor cruzime ștânguie în jelanii. Cu Alexandru Dionis vecin, cel ce Sicilia a împilat cu anii și lângă el, mai Oacheș, Iazolin, iar cel bălai Obizoi după nume, Obizo Desti, care în chip hain de propriul fiu ucis muri pe lume. Privi spre duce când văzui că tace, dar el grăi. De Nes s-ascult ce spune. Centaurul, cătând printre băltoace, curând apoi se poticni într-o ceată, ce până la gât se bălăcea în bulboace. O umbră mi-arătă, însingurată, și acela zise, o inima străpuns, ce și astăzi pe Tamisa-i venerată. Văzui apoi până la brâu ascuns alt pâlc ce-n sânge îi spășea de sfrâul și dintre ei am cunoscut de ajuns. Astfel scădea treptat pârâul și când ajuns am unde-ntâl pe ardea, aflar în pasul și trecurăm brâul. Așa cum poți, grăit Anes, vedea că în piatra asta apa-n vad descrește, aș își dărea să-mi dai crezare aș vrea, că de cealaltă tot mai tare crește, până ce ajunge în locul unde ceata tiranilor se neacă și scrâșnește. Acolo în sânge își primesc răsplata Atila, Cnut și Bici peste popoare, Cupir și Stex, iar mlaștina spurcata, de lacrimi grelei mulge la strâmtoare, Perin Corneto și Perin Tâlharul ce-au jefuit din greu la drumul mare, pieri apoi, trecând dincolo malul. Cântul 13. Cercul al șaptelea, brâul al doilea, violenții, pădurea sinucigașilor, pier de la vinia, risipitorii. Nes n-apucase să se piardă în zare când am pătruns, și acum mă trec fiori, într-un desiș ce n-avea în el cărare. Nu frunze verzi, ci-n vește de culori, nu drepte crengi, ci roduroase foarte, nu roade în pomi, ci spini otrăvitori. De-a tari hățișuri în păduri n-au parte între cornet și cecina încuibate, nici fiarele ce fug de om departe. Prin pomi se alungă harpile spurcate ce-au izgonit troienii fără somn, și amar le-au prevestit cele întâmplate. Au aripi late, gât și chip de om, cumplite ghiare, pântec larg, cu pene, și în chip ciudat se tânguie prin pomi. De-abia-mi intrat, dar vreau să știi din vreme că brâu al doilea șade dinainte, grei Virgil, și ai să-l auzi cum geme, până ai să ajungi la prundul roș fierbinte. Privește, dar, căci vei vedea umblând minuni ce basne parafim cuvinte. Mulțim de glasuri auzeam gemând, fără a vedea din ce gâdlej purced și în loc șezui, cu groază așteptând. Credeam că ar crede, că aș putea să cred, că plâng prin codru în dânguiri prelungi, mulțim ce ascunses printre ramuri șed. Dar el grăi, ar fi de ajuns să frângi cu mâna ta o mladă fără rod și a tale gânduri s-ar vădină tângi. Am smuls atunci o creangă dintr-un lot de prun sălbatic ce creștea stufos, dar trunchi urlă. De ce mă naști chilod? Și plin de sânge, un sânge negricios, strigă din nou, de ce-mi faci strâmbătate? N-ai pic de milă, duh nesățios! Noi oameni fostam și astăzi suntem cioate, dar șerpi de-am fi și oricât de noi te-ai teme, tot s-ar cădea să-ți fie milă, frate. Ca din butucul ce deoparte geme și sfârie mustind, când de cealaltă cuprins de flăcări arde fără vreme, la fel din trunchi se prelingeau de-olaltă cuvinte în șir și sânge năclăit, încât din mâini scăpate-am creanga îndată. Și atunci Virgil, o suflet urgisit, de-ar fi văzut aceasta în gândul tău, a Evea, câte în carte mi-a citit, n-ar fi îndrăznit să atingă trunchiul tău, dar fiindcă fapta prea-i părea ciudată, chiar eu l-am îndemnat și îmi pare rău. Ci spune-i cine ai fost, ca drept răsplată să ducă lumii despre tine vești, căci dată este să o mai revăd odată. Atât de dulce în grai mi te rostești,
că nu pot pune gurii mele frână, iertare, deci de-o întârzia în povești. Eu sunt acela care am avut pe mână a inimii lui Frederico Chei și le-am sucit astfel ca să rămână departe toți de tainițele ei. Slujit am tronul de credință orbească și m-am spetit muncind în anii grei. Dar târfa care în veci stă să pândească la curți de regi și slugi și căpetenii, ea scârna hoit și pacoste obștească, îmi a smuțit împotrivă toți curtenii și domnul meu și el, ca fie cine, mă surghiuni în caznele ghienei, căci vrând să scap prin moarte de rușine, din drept ce-am fost scârbit cu bună știință, nedrept eu însumi m-am vădit cu mine. Dar jur pe trunchiul ce-mi fu dat drept ființă, că în lume sus nu ne-am trădat nici când stăpânul demn de cinste și credință. Și de-ți ieși de aici din mormânt, spălați-mi amintirea ce între vii, de pismă înfrântă, zace la pământ. Tăcu Virgil un timp și apoi rosti. Înșiră tiute gândul în cuvinte, de vrei mai multe despre el să știi. Întreabă-l tu ce crezi că aș vrea, părinte, căci nu sunt stare, i-am răspuns. Prea crudă eu sunt a lui și mi-l-am prea fierbinte. Drept care el, dea domnul să-ți audă aceasta aici dorință lăcrimată, ci spune, suflet zăvorât în trudă, cum intră duhul în trunchi la judecată și dacă a fost din crunta în perechere să scape teafăr careva vreodată, suflă atunci trunchiul cu putere și în glas suflarea se schimbă treptat zicând, plinivă-i ce ați râvnit am cere, când viața-și curmă în suflet în ciudat și zborul și ea din trup și mădulare în groapa șaptea fără greș mâna, zvârlit în codru, cade la întâmplare și unde apucă după al sorții plac, se întinde ca neghina pe răzoare. Mlădiță crește și din ea copac, iar harpiile se desfrunzesc de foi și ne rănce dor durerii loc îi fac. Ca toți ceilalți, ne vom căta și noi pierdutul trup, dar nu spre a fi îmbrăcat, căci cei ce ți-ai luat nu poți avea înapoi. Ce aici îl vei târâ și spânzurat va atârna cu chipul lui de om de trunchiul ce-n mormânt l-a ferecat. Noi stam cu ochii ațintiți la pom și al său cuvânt îl așteptam cu jind, când, fără veste, ne surprinsi un zvon, așiși de celor care simt venind mistreț în goană și hăitași eroi și aud lătrând și crengile foșnind. Și iată în stânga se iviră doi și goana lor tot codrul sfârteca cu limba scoasă însângerați și goi. Întâi un rând de moarte se ruga, iar celălalt, zorind să țină pasul, de ce la topon luptă îi striga, nu te-ai pripit când fu să-ți bată ceasul? Și apoi trăgându-și ostenit suflarea, cotufă una se făcu și glasul tăcu. Și în urmă, întunecând cărarea, vedeam cățele în goană cum se înșiră, precum copoii când își pierd răbdarea. Pe cel căzut, cumplit, îl încolțiră, rupându-l în bucăți și bucățele și, luându-i leșul sfârtecat, fugiră. Iar când cei doi scăpară de cățele, Virgil mă trase în mers pe urma sa, către tufișul ce plângea cu jele. O, Giacomo, la ce folos striga, din minte scuț ai făurit înainte, ce vin am eu de ți-a fost viața rea? Au, cine-ai fost, îi zise al meu părinte, tu, cel ce îngrai cu sânge amestecat, slobozi prin ramuri jalnice cuvinte? Și atunci el, o, voi ce-ați apucat să fiți de față la învrăjbirea care, sărmanul-n trunchi de frunze a despuiat, mi le adunați grămadă la picioare, eu fost am din cetatea ce-a chemat pe Sfântul Ioan, să-i șadă în apărare și drept aceea Marte ne-a încălcat, căci urma lui, în râu de-ar fi pierit când podul de pe Arno s-a surpat, urmașii care urbeau reclădit, pe-ai cenușă de la huni rămasă, zadarnic s-o clădească ar fi trudit. Lăcaș de chinuri mi-am făcut din casă. Cântul 14. Cercul al șaptelea. Brâul al treilea. Violenții împotriva lui Dumnezeu. Capaneu. Originea fluviilor din infern. Mânați deja la patriei iubite, la poala tufei ce zăcea trudită, am strâns morman de frunze risipite. Și apoi, ajuns la marginea înrudită, cu al treilea brâu, văzui alt chip prin care și-arăta cerul vrerea lui cumplită. Spun dar, ca să înțeleagă fiecare, că tot mergând, ajuns am într-o landă, pe al cărei șes nici spinul nu răsare, pădurea în jur îi făurea ghirlandă, precum pădurii șanț însângerat, și acolo am stat pe marginea de landă. Bătute șesul de un nisip uscat, cum cel pe care Cato, către oază, fugind cu ai săi sub tălpi l-a frământat. O, sfântă răzbunare, câtă groază s-ar cerea naște când vor fi citite cele ce a dat priviri în pusă vadă, mulțim de duhuri goale, pârjolite,
Peșes întins plângeau amarnic toate, deși păreau că nu-s la fel căsnite. Unii zăceau cu fața în sus pe spate, alții chirciți pe-a drumului căptură, iar alții în jur goneau pe nesuflate. Erau mai mulți cei ce fugeau de arsură și mai puțin cei ce nisip se coc, dar mai vârtos se tânguiau din gură. Iar din înalt ningea cu fulgi de foc domol și lin pe umbrele culcate, cum ninge în munți când vântul șade în loc. Și așa, precum la Ind, prin părți uscate, văzut Alexandru, ca din grindă, căzând din cer văpăi nevătămate, șoștirii lui îi porunci să prindă, abate în tălpi țărâna vechii ginți, ca nu cumva pojarul să se întindă, la fel și aici cădeau văpăi fierbinți și întreg cuprinsul încingeau pe loc, sporind dureri și scrâșnete de dinți. Și prinse parcă un sălbatic joc, vietele mâini nu prizideau să alunge, când aici, când colo, scamele de foc. Și am zis, maestrea cărui vrere frânge tot ce-i stă în drum, afară doar de ceata ce-n pragul porții m-a îndemnat a plânge, au cine-i umbra care înfruntă gloata și zace în coate sumbră și măreață de parcă ploaia nu-i pârlește spata. Iar duhul atunci, văzând că-i stau în față și întreb de el dorind să-i știu amarul, și mort strigă, sunt cum am fost în viață, speteașcă-s Zeus când o vrea fierarul. Din mâna cui smunci răzbunător săgeata care doborâste jarul, spetească-i și pe ceilalți să dea zor la mungibelon neagra fierărie, răgnind, vulcane, sări într-ajutor, precum făcu la Fegra în bătălie, și trag apoi, cum și altădată a tras în pieptul meu, căci haznă n-o să fie. Virgil atunci tună spre el cu un glas, cum veci de atunci nu-i mai scăpă din gură. O, Capaneu, trufian toți ți-a mas, și ia-ți sporeștea focului arsură, însă-și turbarea care-ți curge în vine îți dă canon cu furia pe o măsură. Și potolit, grăi apoi spre mine. El vrut Atebea să o prefacă în scrum, și ca și acum și azi de rău el ține pe Zeus și pe-ai lui, dar după cum i-am spus și lui, trufia ce-l orbește îi e podoabă îndreptățit acum. Să mergem, dar. Pe urma mea pășește, ferind nisipul fierbântat de pară, pe lângă zada ce împrejurui crește. Tăcuți, ajuns am într-un loc, unde scoboară un râu subțire, străbătând tot brâul, și roșia-i undă și astăzi mă înfioară. Cum curge-n vad, din bulicame râul, în apa cui doar târfele se spală, la fel și aici curgea prin prunt pârâul. Pietriș avea la fund, drept fardoseală, și malul tot din piatră înșghebat, încât puteai să-l treci cu talpa goală. Din tot ce drumețind ți-am arătat, decât trecut am pragul de durere ce în veci de veci n-a cunoscut lăcat, nimic n-a fost mai vrednic de vedere decât pârâul cel zărești și în care se stinge focul și văpaia piere. Maestrul meu grăise în mers atare și drept aceea l-am rugat din hrană să-mi dea și restul cel pofteam cu ardoare. Pustie zace în mare ca o stană, o țară zisă Creta, al cărei neam de mult de tot trăia fără prihană. Și în munte Ida, care-i fu balsam cu codri verzi și iezeri argintii, pustiu i azi și zace de haram. Din trânsul realeagă în făurii copilului, iar când plângea, poruncă dădea la slugi, a lămuri, a lovi. Și în munte sus, ca bradul înfipt în stâncă, șade un bătrân cu spata înrăsărit și către Roma ochii lui și aruncă. Din aur fin e capul lui cioplit și piept și brațe din argint o cale, iar pântecul de aramă-i făurit. Piciorul stâng e din oțel de zale, iar dreptul e din lut și rezemat stă în el pestei, smuțindu-se din șale. Afar de cap, tot trupul e brăzdat de crăpături, din care curg agale de lacrimi strop și muntele-l străbat până ce ajung în iad să se prăvale și aici sunt flegetos din Styx, precum și Aheron. Se scurg apoi la vale, de unde în jos nu-i chip să-și facă drum. Cocito-i zice acelui jalnic râu și-l vei vedea. Deci alta nu-ți mai spun. Am zis atunci, despui că acest pârâu din lume ajunge aici jos pe prund, cum de-l vedem de-abia într-al treilea brâu? Tu știi că iadul, zise, e rotund și oricât de mult am pogorât tot roată, mereu de-a stânga scoborând spre fund, tot n-ai ajuns să înconjuri brâna toată, deci dacă vezi și lucruri noi umblând, nu da prilej mirărilor de-ndată. Dar flegeton și lete unde sunt, căci taci de-a doua, iar de prima știi că s-a născut din lacrimi pe pământ. Mi-e drag să ascult tot ce mă întreb grăi. Dar râul, care prund un mers, despică puntea și singur gândit a-ți dezluși. Cât despre lete, o vei vedea, n-ai frică.
acolo unde apa ei desprinde de duh greșeala și spre cer ridică, ci vremea acum să o luăm din loc, întinde pe urme-n pași în mers, pe lângă scoc, și calcă malul ce nici când se aprinde, căci piatra stinge limbile de foc. Cântul 15. Cercul al șaptelea, violenții împotriva firii, sodomiții, Brunetto Latini, noua povestire a exilului lui Dante. Pășeam acum pe unul dintre maluri, șaburii pluteau pe râu atare, încât de foc scăpau și mal și valuri. Precum flamanzii într-a lor hotare, de teama mării stăvilesc elanul, ferind potop un dig și stăvilare, sau cum ai noștri întăresc limanul, ferind pe brenta case și palate, când prindea se încinge carentanul, așa și aici, dar nu la fel de late, puterea apei două maluri curmă, oricinei cel de care au fost durate. De mult pierduse-ma pădurii urmă, și în spate în van, prin pânza groasă a ceții, aș fi cătat-o, când văzui o turmă venind spre noi, și în zorii dimineții văzui că toți, cu ochii catăciunii, ne scormoneau cum fac în mers drumeții, când se întâlnesc sub raza slaba lunii, sau cum privesc clipind de slăbiciune, când bagă vieții atanac bătrânii. Și astfel, privit văzui un duh că pune pe mine mâna grabnic, precum furii, strigându-i mit, o, Doamne, ce minune! Drept care eu, când glas dădu făpturii spre fața lui încinsă de dogoare, privise tos și atunci, în ciudar surii, îl cunoscui și mâna cu întristare plecai spre el și îl întrebai mirat, o, ser Brunetto, dumneata ești oare? Nu-ți fie, zise frate cubănat, dacă Brunetto a stat cu tine, cere lăsându-și ceata în drum ce-i fu dat. Și-am zis atunci, te rog frumos, mesere, și-o-i sta și eu, când îmi vei da soroc, dacă nu-mi calca călăuzi vrere. Din turma noastră, cel ce șade în loc o clipă doar pe aceste maluri terne, se zbate în veac, grăi apoi sub foc. Deci mergi înainte, în urmă, țin mai așterne și zor voi da să ajung din urmă în cale pe cei ce-și cântă casnele eterne. Eu nu îndrăzneam să vă cobor de vale spre a-i merge alături, dar pășeam smerit cu capul în jos și pasul mi-era moale. Prin ce întâmplare ori vrere ai poposit, prinse a grăi înaintea morții întină și cine-i cel ce calea te-a vădit? Pe culme sus, în viața cea senină, m-am rătăcit pe o vale de păcate înaintea vârstei, i-am răspuns, ce înclină. De-abia de ieri lăsat am lumea în spate și mă întorceam când umbra lui, mărita, veni ca în sus cărarea să-mi arate, iar el atunci, deci vei urma ursita, nu vei muri nici când cu adevărat, din câte în viața am priceput a grăita. Și dacă cerul în timp m-ar fi cruțat, văzând cât de îndrăgit și mai vârtos la zel și râvnă înscris te-aș fi îndemnat. Dar neam acela mârșav și câinos, cei fie solan de viață și hain, neam de mocani, sălbatic și judos, va răsplăti o sârda ta prin chin, și-i drept așa, căci printre spini, firește, nici când rodita dulce vreun smochin. O tristă fai morbi îi poreclește și strufași răi, pismare, țineam de lotru, de-a lor lăravuri vezi de te păzește. Ursita ție s va sluji întru totul și drept aceea te-or vâna de zor, dar nu o să ajungă a da de fân cu botul. Facă-și nutreț din sine dacă vor, dar cruțe mlada în care în veci slăvită decrește vruna prin gunoiul lor, trăiește vița de romani sădită, de ei, ca o mască în mârșăvia, rost și cuib își făurine stânjenită. De ruga mea, răspunsei, ar fi fost plăcută în cer, ai fi trăit și acum, pe lume sus, la-l vieții adăpost, căci chipul tău mi-e călăuză în drum și-l port în gând, icoană purur vie, ce mă învață odinioară cum, pătrund un muritor în veșnicie, prin cât temei pe vorba ta am pus, până ce zviu se cade să se știe. Însemn cu grijă în minte ce mi-ai spus și toate în ceruri, Doamnei ce mi-e sfântă, îi le voi spune de-o ajunge sus. Dar câtă vreme îmi voi simți neînfrântă conștiința în piept, râvnesc să știi că gata cu soarta însăși a mă lua la trântă. De mult cunosc care-mi va fi răsplata, de aceea zic, ție-și năravul în brață și joace-și soarta cât poftește roata. Maestru atunci, privindu-mă în față, șezu din mers și întors grei arare. Culege rod cel ce ascultând în față. Nu m-am oprit,
Și umbrei călătoare eu îi cerui să-mi spună când mă ajunse ce sorți mai vrednici printre ceilalți are. De vreo câțiva e bine a ști, răspunse. Dar despre alții voi tăcea anume, căci șirul lung și ceasuri nu-s de ajunse. Toți ăștia au fost ori clerici cu renume, ori cărturari vestiți, dar la oaltă de aceeași vină s-au mânjit pe lume. Cristian, în gloată printre ceilalți saltă, și Frank Darcos, dar de-ai fi avut o treapa și scârna lumii să le vezi de-olaltă, le-ai fi văzut în cel pe care papa pe râul Bachiglione l-a lungat, unde-i ascunde pofta strâmbă groapa. Și altele te-aș spune, dar lăcat voi pune guri acum, căci e târziu și prund un zare în trâmbel văd umflat. Cu cei ce vin n-am dreptul să mă abțiu, ci-ți leg de suflet și cu asta închei comoara mea prin care sunt căs viu. Se întoarse apoi, părând că-i dintre cei ce zoresc după stindardul verde pe câmpul voronez, dar printre ei părea că învinge, nici de cum că pierde. Cântul 16. Cercul al șaptelea, violenții împotriva firii. Convorbirea lui Dante cu trei damnați florentin. Corupția Florenței. Girion. Eram pe un loc, pe unde din bulboacă în celălalt brâu apa cădea fuind un zgomot surd, ca roiul în prisacă, dar dintr-o dată, către noi gonind, văzui trei umbre smulse dintr-o ceată ce se zbătea sub foc mărșăluind. Veneau grăbiți și toți strigau deodată: oprește, tu ce după strai se pare că vii din urmea noastră dezmățată! O, Doamne, atâtea răni pe mădulare aveau de arsuri, mai noi, ori mai târzii, că și astăzi gândul acem văzu mă doare. La glasul lor, maestrul meu s-o opri și... Așteaptă, mă îndemnă curtenitor de astă dată, se cuvine a fi. Și dacă focul n-ar răni din zbor, aș zice chiar că graba spre cei trei chiar sta mai bine ție decât lor. Văzând că stăm, porni la plânge ei și ajunși la noi, pe marginea răsfrântă, făcur un jur o roată câtești trei, ca luptătorii goi și unși ce înfruntă vrăjmașul din priviri, pândind prilejul mai potrivit ca să se ia la trântă și roat umblând cum îi purta vârtejul, mă tot priveau și tălpile în argila alți drum băteau decât bătea gâtlejul. De acest pustiu trezește în tine silă, un duh grăi, și a noastre fețe brune și arse în foc nu-mi vrednicesc de milă, te îmbie barem faima noastră, spune, tu cine ești și cum de talpa-ți șede înfiptă dârzi pe-a morților genune? Ăst duh ce gol în fața mea purcede și n-are păr, cum n-are viața mladă, fu mult mai mare în rang decât ai crede. Nepot el fu cu cernicei Gualdrada, e Guido Ghera și s-a rupt de gloată prin ce-a urzit cu capul și cu spada. Cel care în urmă-i bate prundul roată, e Aldobranda, cărei vorbă înțeastă, Florenței nuncă pușii fu sfărmată. Iar eu ce-n dur în rând cu ei năpasta, sunt rusticucii. Și de-am fost stricat, m-am împins la rele mai vârtos nevasta. De n-ar fi fost nisipul înfierbântat, spre ei m-aș fi zvârlit fără să aștept, căci și Virgil la fel m-ar fi îndemnat. Dar fiindcă scrum m-aș fi făcut, pe drept învinse frica prea cinstită am vrere, ce mă îmboldea să-i strâng cu drag la piept. Și le-am răspuns: nu silă, ci durerea voastră casne mi-au stârnit în minte, și abia târziu s-o rirosin putere, cât ce Virgil mă lămuri în cuvinte și a voastre umbre îmi dădu-n vileag de cinste demne și de luare aminte. Cu voi de-olaltă dintr-un neam mă trag și pururi fapta nopți de priveghere v-am pomenit și-am ascultat cu drag. Lăsai pe lin și umblu după miere, purtat de-a învățătorului făgadă, dar până la fund să cad din tâi se cere. An mult de-a domnul duh un trup să-ți șadă, duhul grăii, dând glas din mers urării și faima porului să-ți aducă roadă, ci spune, frate, în urbea desfrânării, virtutea în grai și în faptă mai trăiește, ori pe de-a întregul dat a fost uitării. Căci cel ce în rând aici cu noi pășește și nou venit, Guillermo Borsiere, cu câte spune amar ne necăjește. Veneticii și goana după avere, trufie și necumpănit mi te învață, Florența mea, de aceea neamu-ți piere. Astfel strigai cu fruntea sus semeață, în timp ce schimbau priviri muțești cu cei ce înfrunt adevărul în față. Ferice tu ce după plac vorbești, de poți oricui să-i tălmăcești cu rost greier apoi tot ce în străfund gândești. De-o fi să ajungi cândva la adăpost de negură, sub cerul plin de stele, și-ți va fi drag să zici de sus: am fost, să spui de noi și de ale noastre rele. Ca-n zbor apoi porniră în nor de fum, smulgându-se din horă câte ștrile,
și atât de iute se pierdură, cum niciun amin n-ai ști să-l zici în gând. Deci și maestrul se așternu la drum cu mine în urmă și am ajuns curând pe unde apa în vuiet se prevale, încât cu greu ne-am fi auzit strigând. Precum pârâul care își sapă în cale spre răsărit din Monte Veso în frunte, din câte curg din Apenin la vale, și acacueta își zice sus la munte, până să ajungă pe câmpia arsă și la Forli un nume nou să înfrunte, cumplit vuiește în hău când se revarsă, din Benedict ca să se adune în pat cu mii de ape în care în el se varsă, la fel și acolo dintr-un mal surpat vuia atare apa însângerată, că în scurtă vreme surzi ne-ar fi lăsat. Aveam la brâu o funie înfășurată, cu care în gând urzisem să răpun, prinzând în laț pantera bălțată. Mi-o desfăcui și la porunca lui, făcând astfel ca roată să se adune, legată strâns și tainic, i-o dădui. Drept care dânsul, apucând de fune și stând departe de apa înspumată, se întoarse în dreapta și o zvârli în genune. De bună seamă, veste nouă cată să ni se arate, mă gândeam în cai de un gol pândește funia aruncată. Ah, câtă grijă s-ar cădea să ai față de cei ce chiar și un gând trunchiat, nu numai fapta-ți tălmăcesc în grai. Rosti Virgil, curând, cel așteptat și închipuie plăsmuit de tine, se va ivi din hău învederat. Deși să taci de poți, e mult mai bine când adevărul pare a fi în parte minciună doar, spre a nu păți rușine, eu tot nu tac. Și jur pe această carte, pe versul ei, că ce trag nădejde tare să aibă purul de iubire parte, că mi-a părut spurcat o arătare, ce din străfund părea că în sus se aburcă, hâdă într-atât că ar fi stârnit oroare, așiși șder celui ce pe funie urcă, după ce în apa a fost silit să muie, când ancora printre mărgeni se aruncă, și-și face vânt, proptindu-se în călcâie. Cântul 17. Cercul al șaptelea, brâul al treilea. Violenții împotriva artei. Cămătarii. Monstrul Gerion. Acesta-i monstru a cărui coada smute și înfruntă munți și zid și scut răpune, acesta-i ciuma care lumea-mi pute. Așa începu maestrul meu a spune, făcându-i semn în marginea genunii să tragă lângă malurile brune. Iar hâda într-o chipare a înșelăciunii ieși cu capul și cu pieptul afară, lăsându-și coada jos de-a lungul funii. Blajin la chip, jurai că-i om, nu fiară. Cin jos de brâu și șalele vâljoase, părea că-i șarpe în trup, pe din afară. Și avea pe lături două brânci păroase și până la brâu era vopsit pre sine, cu roți tărcate și cu noade groase. N-au potrivit atari culori mai bine nici turcii, nici tătarii altădată și nici aracne n-a știut să-mi bine. Precum la mal stă luntrea cufundată, cu o parte afară și cealaltă în apă, și printre nenții hămesiți cum cată să prindă pește castorul din groapă, la fel ședea pe mal și Gerion, pe malul apei ce nisipa d'apă. Plesnea din coadă peste hău, dând zvon și-și ridica doar furca înveninată cu acul otrăvit de scorpion. Grăi maestrul. Calea de-astă dată se cere întoarsă un timp, cu din adins ca să pășim spre fiara blestemată. De-a dreapt atunci să coborâm am prins vreo 10 pași, alunecând pe coaste ca să ferim nisipul roș și încins. Și ajungi la fiară între zării oaste, mai sus de ea, ascunsă într-un clin pe malul apei, chiar lângă prăpaste. Și atunci, Virgil, ca să cunoști de plin și această brână, către umbre du-te și vezi de poți să afli al lor chin. Fii scurt la vorbă și te întoarce iute, iar între astea voi ruga pândarul vânjoasa spadă în zbor să ne împrumute. Porni deci singur, străbătând hotarul, ce voia șaptea-i înțesea fiera, către mulțimea ce-și plângea amarul. Din ochii lor zbucnea potop durerea, și când scântei zvârleau cu dosul mânii, când prund un cins de le scurtea vederea. Așa cum fac pe zăpușeală câinii cu bot, cu lave, când îi mușcă șui ori pureci ori muștelor tăunii. Văzut am mulți și am cercetat destui din cei sortiți văpăii să-i împungă fără a-i cunoaște. Dar de gât văzui că fiecare avea legat o pungă, cu altminter semn și altminterea culoare, și cu acest nesat priveau la ea într-o dungă. Și cum priveam, și eu cu înfrigurare, văzui pe o pungă galbenă înăuntru un petec vânăt ca un leu cu gheare. Iar mai apoi, cătând cu deamănuntul, dădui de alta roșie purpurie, cu o gâscă albă mai vârtos ca vântul. Și un duh, cu o scroafă grasă, similie, se sută în fir pe o pungă albă nea, ce cați grăi în neagra împărăție? Te du de aici, dar până te înturba, fiindcă ești viu, să știi că Vitalian, vecinul meu, în stânga mea va sta. Aci între florentini,
Sunt padovan și surd m-aș vrea când urlă peste tot. Să fie cavalerul suveran cu țapi în câmp. Și astfel zicând, din cot își scoase limba răsucindu-și gura ca boul când se linge peste bot. Ci eu, de teamă să-mi întrec măsura călcând porunca ce zicea grăbește, lăsai zarafice și lingeau coptura și întors, pe fiara ce sălta drăcește, pe domnul meu, eu îl văzui călare și mă îndemna. Fii tare și îndrăznește, căci spata ei ne va fi treaptă în cale. În fața-mi urcă, eu voi sta la spate spre a te feri de o travă a cozii sale. Cum cel cuprins de friguri ce se zbate și învinețește tot și se înfioară, abia la gândul vântului ce bate, așa și eu când pomeni de fiară, dar ca pe o slugă, cum stăpân de treabă, rușinea multă mă scăpă de ocară. Pe spata lată încălecai de grabă și ia-mă în brațe fui să strig căsare, dar n-am fost vrednic să rostesc o boabă. Ci domnul meu, ce-n altă împrejurare m-a mai ferit și de alte ligioane, mă prinse în brațe și mă strânse tare. Apoi rosti, te avântă, gerioane, povară nouă porți spre hău, păzește, scoboară dar în larg și linetoană. Ca luntea când de mal se dezlipește, la fel și fiara aș lua spre încet avântul și când simți că sloabă de plutește, se răsuci lăsând înapoi pământul și întinse coada în sfâcnet ca țiparul, strângând cu gheara pe sub pântec vântul. Mai mare spaimă când gonea cu carul feton prin cer și frânele a scăpat, nu cred să fi simțit și nici fugarul icar, când bietul se văzu înșelat cu aripa frântă și când tatăl striga plângând, drum rău ai apucat. De cât a mea în zbor, când pricepui că în gol pluteam pe umere străine și numai fiara în fața mea văzui. I-a coborat domol în cercuri line, dar nu-i simțeam rotirile egale, ci numai vânt un ochi și pe sub mine. Sub noi, la dreapta, se auzeau pe vale, vuind în clocot apele învâltoare, și spre a vedea mă aplecai în șale. Ci foc zărind și auzind strigare și mai vârtos mă încleștai de spate, căci tremuram din cap până în picioare. Și în jur văzui tot alte și alte gloate, ce se apropiau pe rând, am dezlușit abia atunci că scoboram în roate. Ca șoimul, când sătul de-a fi plutit, fără a zări nici pradă, nici momeală, ne așteaptă îndemn, ciudând-ne în zori pripit, pornise în zbor, se lăsă pe tânjală și mai departe de stăpân se așează morocănos rotindu-se în spirală, așa și fiara se urzi spetează și din poala văii, iar apoi, când spata și oșură de amândoi, sfârlează, zvâcnind din loc, precum din arc săgeata. Cântul 18. Cercul al optulea, Bolgia întâi și a doua, Codoșii, seducători de femei și înșelători, Lingușitorii. E un loc, pe nume Malebolgen, iad, tot numai piatră neagră, cenușie, ca cercul ce împrejur îi scrie vad. Și în fundul lui, la mijloc, pe o câmpie ce se casc un puț, încăpător și afund, de-a cărui față în altă parte îi scrie. Jur împrejur rămâne un loc rotund, prins între puț și poala râpei late, ce-n 10 văi se împarte până la fund. Precum arată gropile săpate mereu mai multe și intradins menite să străjuiască ziduri de cetate, așa arătau și văile amintite, și după cum din zid peste răstoacă spre celălalt mal scoboară punți proptite, la fel și aici, din poala stâncii, pleacă punți mari de piatră peste văi, din ea până la puțul ce le adună înteacă. Când Gerion ne scutură din șa, aici ne aflară înșirea stânga în cale, o lovi Virgil și eu pe urma sa. Vedeam acum de-a dreapta altă jale și dragi cumpliți și alte casne noi, de care-i plină cea din tâie vale. Din fundul ei, în două cete goi, veneau mișei din dos zorind piciorul, iar alții, în schimb, din față către noi, așa precum la Roma află soborul, în anul sfânt, 1300, un chip de-a trece peste pod poporul, făcând astfel ca domnul să-l salute, o ceată în mers și alta spre colină să ție pas și tălpile să-și mute. Vuia văzduc în jur ca o stupină de draci cu bice și coarne înalte care-i loveau peste rărunchi și splină. Ah, cât de iute îi mai făcea să-și salte călcâiele din tâia pleznitură, niciunii n-așteptau pe celelalte. Și tot mergând astfel prin fundătură, pe asta aici l-am văzut, îmi pare, grăit de un duh ivit pe curmătură. Deci, spre a-l privi mă înțepenind picioare și domnul meu la fel, fără a răspunde, îngăduind să întorc înapoi cărare. Ci biciuitul, vrând să mi se ascundă, plecă obrazul, însă eu grăi. Zadarnic ochii înglie ți se afundă, căci de nu-mi pare te cunosc să știi. Cacea nemicot zicea odată, cum de-ai ajuns cu răii să te ții? Nu prea mă îndemn rostii să-ți spun, dar cată căci vorba ta prea dulce, dar îmi este și prea mă întoarce în lumea de altă dată. Eu am vândut marchizului de este pe sora mea, ca pofta să-i slujească,
oricum cuvântă mărșava poveste. Acintre morți pe limba strămoșească și alții plâng. Și atâția sunt la rând, câți nu sunt stare sipa să rotească, între Savena și între Ren nici când. Iar dacă vrei temei învederat, zgârcenia noastră adu-ți aminte în gând. Pe când vorbea, un drac împerițat îi dedi un bici răcnind. Hai, nu mai sta, căci nu-s femei pe aici de înșelat. Eu mă apropiai de călăuza mea și în câțiva pași ajuns am amândoi un soi de stâncă ce din mal ieșea. Spre dreapta întoși, urcară-mi lezne apoi pe punte în sus, pășind printre pietroaie, până ce brâna se pierdu înapoi. Și ajungi pe unde puntea se înconvoaie, spre a trece răii pe sub bolta ei, maestrul zise. Oprește și te-ndoaie, ca-n fată să-ți privească cei mișei, al căror chip să-l vezi n-a fost putință atâta timp cât am umblat cu ei. Și stând pe pot, văzui în suferință de cea parte morți venind prin ceață, bătuți și ei de bici cu prisosință. Privește umbra cea purcesc semeață făcută parcă, zise, să domnească. Nu-i chip durere un stop din ochi să-ți scoață. Purtarea lui și aceie tot regească și îndreptățit, căci n-a fost om de rând. Și lâna de aur fu să dobândească, trecând prin Leno dinioară, când femeile din insulă ciudoase își căsătiră soții lor pe rând, prin vorbe ticluite și mieroase, pe Hipsifila o înșelă cea bună, care și ea suratele înșelase, lăsând-o grea, pustie și nebună, aceasta echipul ce-i plătește fapta și așiși de pe Medea o răzbună. Ca el făcut au și ceilalți de-a dreapta, ajungă-ți dar de ei și de ce-i doare cât de valea cele neacă șoapta. Eram acum pe un loc, între ponoare, pe un mal și cale se întâlnesc făcând din ei altui podeț spinare. De acolo auzeam cum se bocesc sub noi mișeii celălalt brâu stâncos, cum suflă greu și singuri se pleznesc. Iar din duhoarea ce venea de jos, pe stânci un soi de mâzgă se punea, spurcată la vedere și miros. Atât de afundă-i valea, încât de-ai vrea să-i vezi cuprinsul de pe punte bine, s-o urci s-ar cere ca să apuci pe șa. Așa făcurăm și văzui mulțime întină stând, care părea ca tran și scârna lumii strânsă din latrine. Și cum priveam de sus ca într-un cazan, văzui un duh mânjit pe cap atare, că nu știai de-i cleric sau mirean. De ce privești numai la mine oare și uiți pe ceilalți?" mă întrebă de jos. Fiindcă te știu," răspunsam la întrebare, de când la plete nu erai bălos. Interminei ești tu. Nu te-ai schimbat, de aceea cad spre tine mai vârtos. Meteahna lingușirii m-a înfundat, ce îmi fu de-a pururi pe pământ merinde, grei lovindu-și capul îmbăligat. Și atunci, maestru, încearcă acum și întinde grumazul tău către acest neam de vite, spre a izbuti dintr-o privire aprinde spurcatul chip al târfei despletite, ce nu-și găsește în scârnă loc și într-una se scarpină cu unghiile împuțite. Îi spune Thais, și a ei minciuna, când, întrebată de ei bofnic, spune, ți-s drag? Răspunse, fără saț, nebuna, și acum destul cu atâta spurcăciune. Cântul 19. Cercul al 8-lea, Bolgia a 3-a, Simoniacii, Papa Nicolo al 3-lea, violenta invectiva lui Dante împotriva papilor simoniaci. Simoane, tu și voi, urmași netrepnici, ce pângăriți cu aur și argint prea sfinte bunuri, care în cei ce vrednici s-ar cere a fi zvor de năzuinți, vă sune vouă trâmbița, căci voi pe-a treia vale stați în suferinți. Ne aflam acum, pe alte locuri, noi, ajunși pe puntea în partea mai boltită, ce împarte în mijloc groapa de sub noi. O, sfântă înțelepciune măestrită ție fapta în lume, și în cer între păcate și purul drept ți-o sânda împărțită. Văzui pe margini și pe fund săpate, mulțim de gropi în piatră până în miez, la fel de largi și de rotunde toate. Așiși de grop și atare poți să vezi, și în mândrum San Giovanni câte una, făcute să slujească la botez, și dintre care am spart pe vremuri una, cu gând să scap de necum frunc plăpând, și o spun anume ca să alung minciuna. Din gura lor, a gropilor, pe rând ieșeau picioare, ca din prunt țepușe, de morți țeșteau cu capul în jos, având jerate groși cu talpă și cenușe, drept care se zbăteau până la brâie, de-ar fi sfârmat și lanțuri și cătușe. Cum frige vâlvătaia când se suie pe o zdeanță unsă și flămândă fuge, așa-i frigea din degete în călcâie. Cine-i mai este acela care muge mai rău ca ceilalți și se zbat astfel de parcă jarul mai vârtos îl suge? De vrei să mi te duc? Răspunse el, în vale jos, pe fundul de cea un din gura lui, afla vechip și fel. La tot ce-ți place, am zis, eu mă supun, căci mi-ești stăpân și al tău cuvânt smerit eu l-ascult, căci știi și ce nu spun.
pe-a patra coamă, dar ne-am slobozit și apoi de-a stânga scoborând, ne-am tras pe fundul văii strâmt și îngăurit. Dar domnul meu nu vreau să-mi lase pas, ci tot cu mine în brațe se porni spre cel ce-n tâlpi dădea durerii glas. O, tu ce stai cu sus în jos, grăii, înfipt ca parul în pământ, vorbește oricine ești, dacă mai poți vorbi. Ca preotul ședeam, când spovedește un uțigaș ce-l cheamă, ipocrit, cu gând să amâne moartea ce-l pândește, când el strigă cu ciudă. Ai și venit, bătrâne Bonifaciu, în încăperea auzit aici? Ori cartea m-a mințit. Așa curând te-ai săturat de averea de dragul cui să înșele avut ai nas, mireasa dobândită cu puterea? Când l-auzi ce spune, am rămas cum cel ce n-a înțeles și rușinat nu știe cum să iasă din impas. Dar domnul meu grăi, nu sta mirat, nu-s eu acela, spune-i ca să știe, și m-am supus poruncii neîntârziat. Zvâcni atunci din glesne cu tărie, cel a grăit și se rosti cu jale. La ce anume vorba ta mă îmbie? De-ai străbătut atât amar de cale ca să mă vezi? Să știi că am fost străine cândva alesul mantiei papale. Din neam de urs și ursacii s-atât de bine știui să-i rostuiesc, încât în pungă sus bani am strâns și aici mă strâng pe mine. Sub capul meu au fost sortiți să ajungă toți papii învinuiți de simonie, cezac adânc sub piatră într-o strungă. Cădea voi și eu jos când va să fie celălalt Michel, ce în fund mă va trimite și în locul lui grăit am vorbă ție, ci el va sta cu gleznele înroșite, răstimp mai scurt ca mine, ce mă îndoi și rab în tălpe arsură și cuțite. Căci din apus veniva peste noi un papă fără de lege și duium ne va svârli la fund pe amândoi. Un nou Iason va fi și după când stăpânul slav cu dânsul a făcut, la fel cu acesta al Franței rege acum. Smintit am fost pe semne de-am putut să-i spun atunci, răstindu-mă de sus, ia spune-mi, ce comoară i-a cerut lui Petru în schimbul cheilor Iisus, când raiul sfânt în pază i l-a dat? Urmează-mă, atâta doar i-a spus. Iar când Matei, apostol fund scăunat în locul Iudei, aur sau argint, nici Petru, nici ceilalți nu i-au furat. Deci stai pe loc, căci drept ești osândit și ascunde bine averea câștigată, ce-n contra Franței rău că te-ai sumețit. Și dacă limba nu mi-ar fi legată de cinstea ce o păzesc față de acele preasfinte chei ce ai stăpânit odată, ți-aș azvârli cuvinte și mai grele, căci nu-i zgârcit ca papa și papistul ce încalță drepți și urcă răi în stele. De voi, de papi, vorbea evanghelistul când peste ape o târpă a fost văzut, cu regi curvind, cum scrie Apocalipsul. Cu capete vreo șapte s-a născut, din 10 coarne vlaga subt mereu, cât timp curat bărbatul s-a ținut. Voi v-ați făcut din aur Dumnezeu și 100 adorați fără rușine, când nici păgânii n-au mai mult de un zeu. Ah, câte rele a dus a Constantine, nu creștinarea, ci doar zestrea, primul părinte o dobândi prin tine. Și în timp ce astfel rosteam într-o mustrare, fire ciudor remușcări, zvâcnea numitul duh amarnic din picioare. Îi fui pe plac socot cu vorba mea maestrului, căci luminat la față, cuvântul drept pe buze-mi urmărea. Mă prinse apoi și mă săltă pe brață, iar când fui sus, simți că mi se aburcă pe drumul scoborât de dimineață. Nu osteni la deal cu mine în cârcă, ci mă purtă pe puntea ce din jos, de-a patra vale într-a cincea urcă. Și ajunși acolo, mă așeză frumos pe un mal aspru și stâncos atare, ca-și fi și pentru caprea veninos, și altă vale mi-a pierdut în cale. Cântul 20. Cercul al optulea, Bolvia a patra. Ghicitorii. Noi, casne-n mers, mă voi sili să aștern în cea de-aici a 20 cântare din prima carte a Chinului Etern. Cu ochii țintă stam și cu încordare priveam de sus cum se vedea răscrucea cumplitei văi de chin și de întristare. Și un șir prelung și mut văzui atunci trecând încet, mănunchi după mănunchi, cum merg cei vii când ies la câmp cu crucea. Iar când lăsai privirea mea în rărunchi, văzui ciudat că toți aveau grumazul sucit din barbă, până se leagă în trunchi și astfel că în spate le atârnau obrazul și ca le-a întoarsă străbăteau pe glie, căci drept înainte nu-i lăsau cazul. S-o fi putând și în lume, cine știe, să-ți suci o boală oase, cap și vine, dar n-am văzut și nici nu cred să fie. Dea Domnul roadă să culegi creștine din truda mea, ci spune tu sub ploape puteam să ascund, să ferec plânsul în mine când chipul nostru îl văzui de-aproape, sucit astfel încât din ochii pe brâncă și prin buci curgea șuroi de ape. Plângeam, vezi bine, rezemat de stângă, plângeam atare de-a lor tristă soartă încât Virgil. Te ții cu proștii încă? Aici trăiește mila cât e moartă, căci e netrebnic omul ce crâcnește când cel din ceruri judecă și ceartă. Ridică fruntea, haide,
și privește făptura cui fu de țărână subtă, când cei din Teba îi strigau: „Oprește, amfiarele, de ce fugi de luptă?” Iar el cădea spre Minos, ce încetare pe o sândit cu casne înfruptă. Privește, piept cum și-a făcut din spate, râvnind să vadă prea departe în zare, vede îndărât și calea întoarsă bate. Îl vezi și pe Tiresias, cel care se prefăcu în femeie din prostie, schimbându-se la trup și mădulare, și care apoi lovi cu strășnicie în cei doi șerpi împreunați trupește, spre a dobândi pierduta bărbăție. Cu spata Ronten, burtăi se proptește, ce în munții luni, pe unde se delucernă ogorul care rezului îl privește, își făurii lăcaș într-o cavernă, în marmură săpată și firește, nestingerit privea spre bolta eternă, iar chipul de femeie, ce își dosește cu pleata sânii și întoarsă anume de nu-i vezi partea unde părui crește, i-al mantei, care, colindând prin lume pe mândrul loc ce mă crescu pe brață, se rostui. Și acum ascultă cum e, când tatăl ei se petrecu din viață și sclava ajunse patria lui Bac, ani mulți copii la pribegiră zleață. În mândra mea Italie zaci un lac, pe unde albii coborându-și clinul, hotarei scriu nemții, zis Benac. Din garda în val Camonica, pe Ninul, de mii de ape străbătut, turcheze, ce în zisul lac ajung să-și curme plinul. Și un loc e în el, pe unde din Parese, din Trent și Brescia, ar putea răzbate vlădicii toți să-l binecuvânteze. Pe malul lui, spre a ține piept și spate breșcenilor ce-și puși pe sumenițe, Pieschiera stă mândreță de cetate. Din apele ce-n dreptul ei se îmbie, se încapă în lac. Și pe delături cad, se face un râu ce curge pe câmpie și abia apucă să-și croiască vad că un Benac, Cibencio se numește, până la Geverno, unde cade în pad. Nu curge mult și în cale întâlnește un șes și în bălți se adună atunci atare, ca desea vara molii răspândește. Trecând pe acolo, fata vrăjitoare, văzui prin noaștim loc uscat în parte, dar oameni nu, nici holde sau ogoare. Acolo, dar, fugind pe lume foarte, cu slugile se rostuind cu zur și vrăji făcând, trăi până la moarte. Iar mai pe urmă, oamenii din jur, pe locul acela așezări durară, căci mlaștina îi fereca împrejur. Și uitând să tragă sorții, botezară drept Mantova din tâiul lor zăvod, pe leșul fetei așezat povară. Strângea cu prinsul mult mai mult norod înainte de a-l fi scos cu înșelăciune din trânsul Pinemont pe Casalod. Și astfel veni cetatea mea pe lume, cu tâlc te-o spun, ca să răzbești să învingi prin adevăr pe cel ce-al minteri spune. Cu atar temeiuri i-am răspuns, mă încingi că n-ar putea alt zvon de cald să-mi ție, cum nu ți-mi cald tăciunii când îi stingi. Ci spune-mi, tată, dacă vrei să vie printre ceilalți vreun duh mai răsărit, că doar la ei îmi șade gândul mie. Cel ce pe spate zisei o sândit să-și foarte barba, atunci când la impas cu Grecia și în luptă i-au pierit, bărbații toți, nu numai prunci au mas, fu vestitori și idete să pornească cu calca semn celui din frunte vas. Eurifil a fost și să renască, eu l-am făcut cântând și despre el în cartea ce-o cunoști din toască în toască. Iar celălalt, care în șalei putintel, Michele Scott, fu vraci ce în multe țări vrăjitorii făcut achip și fel. Bonatti calcă urma pe cărări și Asdent, ce în van zloboa de lacrimi grele și n-a rămas la sfor și la încălțări. Privește ceata ce-a fugit de Andrele și de Suveci, sortindu-se pierzării, căci fieta ierburi și-a zvârlit ulcele. Dar s-o pornim pe-ntreg cuprinsul zării ce împarte lumea, Cain cu spini înclină și sub Sevilla cade în unda mării. Ieri noapte, precum știi, fu lună plină și nu uita că raza ei odată din codru adânc te-a scos către lumină. Și astfel zicând, pornirem drum deodată. Cântul 21. Cercul al optulea, Bolgia a cincea, cei care își însușesc bunul obștesc, amenințările diavolilor, umorul dantesc. Astfel, prin punte în punte povestind de câte toate de prisos să spună, ajuns în sus pe pânpod și popostind, am cercetat lăcașul de surghiun și zvonul surd de plâns și de durere, negrul găsi ca fundul de ceaun. Cum fierbe la Veneția pe șantiere în miezul iernii smoala pe cărbuni ca să lipească luntrii ori galere, pe drumuri lungi crăpate de furtuni și care dreg și care astup cu șpargă, șampana moștenită din străbuni, care le pupă ori le poată aleargă, cârpește pânze, vâsle noi și scoate ori funii răsucește la catargă, așa și aici, prin harceresc, clocoate o smoală lipicioasă bulbucind, ce înclăie străfundurile toate.
Vedeam în ea bășicile dospind, dar altceva nimic decât catran ce se umfla și recădea pufnind. Și în timp ce astfel nesățios priveam Virgil strigând: "Ferește sub arcadă!" Mă trase lângă el de unde stam. Cum cel ce vrea cu din adins să vadă un lucru nou, dar înfricat apoi, nu prea cutează într-un loc să șadă, așa și eu, privind din mers înapoi, văzui un drac venind în fuga mare și hăulind pe punte după noi. Cumplit era la chip și înfățișare, cum se apropia ca să ne poată ajunge, cu întinse aripi șute de picioare. Culcat pe un umăr ce perea că-mpunge, ducea un duh și mi-l strângea în lădoi, de-ai fi crezut că-i gata-gata al frânge. "Hei, fraților," strigă de lângă noi pest fruntaș adus din sfânta zită, "să-l dați la fund, că eu mă întorc înapoi în urbea sfintei de pungaș tixită. Numai bonturo e cinstit, căci toți fac da din nu când vorba lui plătită." Zvârli de grabă în smoală pe pohoț și apoi fugi, cum n-am văzut vreodată dulău să se repeadă după hoț. Duhul pieri, ca să se întoarcă îndată, cu spata sus, dar diavolii, să știi, răcneau, că aici icoane nu se arată și nu ca în Serchiova să note aci, de vrei să scapi de îmbârligata gheară, la fața apei nu încerca să vii. Cu zeci de cângi apoi îl sfârtecară zicându-i: "Jocul, dacă poți, sub smoală și să ascunde-te de vrei să ieși de afară. Ai doma și bucătarii și scoală rândașii ca să îndese cu tepușa slănina în zeama care fierbe în oală. Ca nu cumva să-ți dea de urma cușa grei Virgil, te ascunde după un stei și ascuns rămâi cât timp ne strâng cu ușa. Să nu te temi de sorvădimișei, cu a mea făptură le cunosc eu soiul, căci și altor m-am zăbovit cu ei." Trecu de punte apoi și când șuvoiul celeilalte văii s-arătă și răii, trebuind să-i fusă și întărească boiul. Cum sar și latră ca turbați dulăii la cerșetor când poarta stă să o împingă, la fel văzui plâșnind din fundul văii mulțim de draci și toți dădeau să întingă țăpușele spre el. Dar drept răspuns, Virgil le spuse: "Nimeni să nu mă atingă, nu vă pripiți, ci vie întâi un uns să-i spui ce am de spus și abia apoi să ține sfat de zvrednic de străpuns." Strigară dracii: "Meargă codârloi!" Și dintre ei se smulse atunci în pastă un drac grăind. "Ce naiba vrei cu noi?" Și atunci Virgil: "Crezi oare, minte proastă, că am coborât trecând de pragul porții la adăpost de vrăjmășia voastră, fără ajutorul cerului și al sorții? Ne lasă drum, căci cel de sus voiește să duc un viu prin tainițele morții." Răzbită-i futrufii atunci firește și, lepătând țepușa jos, cu pică: "Lăsați-l, auzi că poruncește." Grăi maestru atunci: "Te ridică de unde stai, auna cu pământul ascuns pe jos și vino fără frică." Porni grăbit când i-auzi cuvântul, dar tartaroții alungiră pașii încât crezui că nu știn legământul. La fel cu mine tresărir arcașii, când dând să iasă din caprona lor, văzură în jur puzderie vrăjmașii. Tot trupul mi-l lipi de învățător, dar nu puteam privirea să-mi desprind de chipul lor de rău prevestitor. Țineau spre mine furcile rânjind și: "Să-l ating?" strigă un drac turbat, iar ceilalți: "Dă-i!" urlau privind cu jind. Citatorul care ținuse sfat cu domnul meu se răsuci grăbit și: "Stați domol!" le spuse înciudat. Iar nouă apoi: "Cărarea ce ați pornit ne duce jos. Degeaba ai dat târcoale, căci puntea șasea fund s-a năruit. Dar dacă totuși vă îndemnați la cale, pe malul râpei vă porniți oricum, căci altă punte vă va duce în vale." Chiar ieri, 5 ore mai târziu ca acum, 1266 de ani s-au strâns de când s-a frânt în drum. Trimit cu voi vreo câțiva draci cu coase ca să-i atingă pre mișeinițel, dar n-o să aveți atrage voi punoase. "Hei!" zbate aripi. "Ești cu fafarel, prinse a răcni, și tu cățoi te arată. Vă mâie barbă creată la măcel. Hai, lipicoane, mișcă, forforoată, sai, râd de porc, drăcilă, iar întinde, și tu, roșcate, hai, ieșiți din gloată. Păziți cu prinsul văii clocotinde și duceți tefer pe ăștia doi, prin schei, pe puntea care întreg străfundul prinde." "Ce văd, maestre?" "S-o pornind de vrei mai bine singuri," zis-am drept răspuns, "căci bucuros m-aș lepăda de ei. Tu, care pururi toate le-ai pătruns, nu vezi că mă pândesc a bună seamă și că spre noi rânjesc cu gând ascuns? Rânjească de poftesc. Nu-ți fie teamă, grăi Virgil, căci nu spre noi ei cată, ci către cei care se clocotesc în zeamă." Cotir atunci la stânga dracii roată și spre fruntaș văzui că toți se întoarnă și un sfârc de limbă printre dinții arată, drept care el făcu din curui goană. Cântul 22.
Cercul al VIII-lea, Bolgia a VI-a, Ciampolo din Arvara și fratele Gomita, cursa întinsă dracilor de Ciampolo, cearta infernală. Văzut am nu odată cum se avânt ostași călări, oricum se înșir arcași sau cum zoresc în moartea înspăimântă. Văzut am pe la voi și cercetași o aretini și oști cătând pricine, turniruri sau întregiri la oraș, pornite în zori de trâmbe ori tarburine, la semne din cetăți, ori la țignale, pe la noi și de prin țări străine, dar să pornească la atarchi în vale, nici când văzut am. Nici arcași cu torbă, nici corăbieri, nici cavaleri cu zale. Mergeam cu dracii mestecați în ciorbă, dar ce să-i faci? În temple stai cu sfinții și în cârciun cu bețivii, zice o vorbă. Priveam în smoală, răspunzând dorinții ce mă îndemna să scormonesc căldarea pe cei din ea și felul suferinții. Precum delfinii când își scot spinarea și prevestesc luntrașilor înfrângeri și lupte în zori cu vântul și cu marea, și păcătoșii pe acel loc de plângeri ieșeau din smoală și din când în când cu tâlc și dispăreau cât ar clipi un fulger. Și precum stau pe malul bălții în pâlc, cu gușa în vânt, broscoii pe căldură și pântecul și-l țin ascuns în smârc, la fel șezând mișeii mi-a părură, dar cât ceda să-i simtă barbă creață, de-ndată se trăgeau pe sub fiertură. Văzui atunci și gândul mă îngheță, un duh șezând deoparte la liman, cum și-a de broasca ce s-a vrut răsleață, și în dreptul lui, din zbor, ca pe un hultan, pe gheare întinde că mi-l ia de chică și-l trage ca pe o vidră din catran. Toți 10 dracii cunoșteam din clică și pe-a lor numele știam pe toate, căci luasem seamă cum dădeau să-și zică. Ascunde-ți gheara, roșcovan furtate, răcneau ca în codru de credeai că tună, și apoi jupoaie-l să rămână cioate. Și am zis atunci, maestre, fă să-ți spună de poți și vrei, cine-i sărmanul acel care a încăput vrăjmașilor pe mână? Porni Virgil și sfătui cu el, iar duhul, bietul, înfrângându-și teama, răspunse. Din nirvan am fost la fel. În slujbă la stăpân mă puse mama, căci mă făcuse cu un venetic care, pierzând ce avea, la urmă își făcu seama. Apoi slujit am la Tebald cel mare și l-am furat ca hoții când te încalcă, de aceea pururi smoala mă dogoare. Ce râd de porc, ce avea doi colți în falcă, precum mistrețul și împungeau afară, numai că unu-i sfârte că o halcă. Sărmane șoarec, răi motan te aflară. Ci barbă creață-l strânse ca pe un sac, răcnind, în lături, până-l țin în gheară, apoi smuncindu-și chipul zlut de drag către Virgil. Întreabă-l cel mai doare acum, grăi, până nu-i vinde hac. Și atunci maestrul spune, n-o fi oare și din Italia vreun Michel sub smoală? M-am despărțit, răspunse adineoare, de un duh vecin cu amintita țară și de-aș fi stat ferit ca el la spată, n-aș tremura de cange și de gheară. Ci Libocon strigă, ți-ajungi odată, și-i prinse o mână în cangea cu cârcel, făcând din trânsa flenduri o bucată. Drăcil atunci se repezi și el să-i dea la glesne, dar scuipând o travă, vătaful lor nu micruță de fel. Când se mai strânse a dracilor gâlceavă, Virgil spre duhul ce-și plângea ursita se-ntoarse și întrebă fără zăbavă, de cine spui că te-a mânat ispita să te desparți la mal când ai ieșit? Răspunse el, de fratele Gomita, cel din Galura, un pungaș vestit, ce în loc să-i tragă pe vrăjmaș pe roată, în mâna vându-i, el s-a fost tocmit și mi-a scos din veci față curată, precâte spune, a furat de zor, nu ca borfașii, ca fruntaș de ceată, cu zanchestă, vicar în logodor, și cât e noaptea trâncănesc prostește, tot povestind despre sardina lor. Aș mai vorbi, dar uite cum rânjește ucigă-l toaca de colo și zbiară. Mă tem ca cu șacuș mă altoiește. Cintors spre Farfarel, ce sta să sară și se înholba cu gândul al nimerii, prepusul lor strigă. În lături cioară și bietul duh înfricoșat grăi. De vreți toscani să cercetați în moarte ori longobarzi, o-i face de-or veni. Dar steie tartaroții la o parte, să nu se sperie ortacii de dușman, și eu mă jur de unde stau departe, să chem pe dată 7 la liman, de-o ieșuiera precum deprins am noi când iese vreun afară din catran. La tare vorbe, se zborși cățoi și, e tertip, își revărsână duful scornit ca să ne scape de furcoi. Dar meșter mare în vicleșuguri duhul, halal tertip rosti către ceilalți, ce ar căsni de-a sângera văzduhul. Ci zbate aripi potrivnic celorlalți răcni, de încerci să scap cumva din mână, am să te înhat din mers, și am să te înalț, și am să te prind din zbor de căpățână. Sub mal fârtați și lasă cum vedea cum știe dracul,
dărăcii la lână. Alt joc creștin ascult acum. Pândea drăcimea toată malul cu gătej și mai vârtos chiar cel ce se codea. Și aflând tâlharul vreme cu prilej, se înfipse în tâlp și se-a zvârlind adins scăpând de drac în smoală valvârtej. Fusol întreg de ciud atunci cuprins, dar mai cu seamă vinovatul, care zvâgni din nou strigând: stai că te-am prins! Ci frica, dovedindu-se mai tare, scufunse duhul și-l scăpă de drac, iar el, mânios, se ridică atare, cum se ridică șoim în zbor, posac, când rata cea pândit-o mai șireată, fără de veste se scufundă în lac. Mânios de păcăleală, forforată sări la el, dorind să scape hoțul, ca vântul prilej de hață să se bată. Iar când pieri pe sub catran pohoțul, deasupra, prin văzduh, peste gropan, sări mânios și-și prinse în gheară soțul. Dar și celălalt se dovedi hultan, căci ca orbeții prin văzduh luptau, de unde apoi căzură în catran. Arsura-i despărți, căci nu răbdau, dar ca să iasă nu fug chip din baltă, de năclăiți și scârnăvi ce erau. Jelindu-și frații cu ceilalți deolaltă, vătaful lor, din ceata răzlețită, trimise patru în partea cealaltă. Și ajunși la mal, în smoala năclăită, cu cânci trudire ca să-și scape ortacii, copți și răscopți în pielea argăsită. Iar noi, plecând, lăsarăm astfel dracii. Cântul 23. Cercul al optulea, Bolgia a șasea, ipocriții. Tăcuți și singuri, fără soți de drum, înainte unul, celălalt înapoi, ca franciscanii înaintam acum. Vedeam în gând drăgescul tărăboi și de Esop mi-aminteam creștine și fabula cu un șoarec și un broscoi. Amușa cu nu se chitesc mai bine de legi sfârșitul de început, nici când, de cum acestea cugetam în mine. Și fiindcă-i scris din gând să iasă gând, născu din ăsta altul, fără trudă, și mă înfrică mai rău ca în cel rând. Pe urma noastră, îmi ziceam, prea crudă bat jocură răbdat au ei, ca jarul iar de acum și-or fi crăpând de ciudă. Iar desmânioși, când și-or vărsa amarul, cum sunt și răi, ne-or încolți de bucă mai rău decât pe iepure ogarul. Mi se făcuse păr un cap măciucă și tot în dos zvârleam câte o privire când îl rugai: mai este, dragă, apucă și scapă-ne de dragi, căci peste fire mă tem și parcă-i simt pe urma mea de viu ce-i slănizlesc în închipuire. Oglindă dacă aș fi și n-aș putea să-ți prind, grăi făptura în cercevele, de cum știu prinde ce s-ascunde în ea, pătrunda tale gânduri pe ale mele ai doma întru tot, deci, vrând nevrând, un singur sfat voi aduna din ele. De-o-i fi la dreapta coborâș mai blând, ce-ntr-altă vale să ne poată duce, scăpăm de goana ce-ai urzit-o în gând. Dar n-apucă să spună vorbei cruce, că-i și văzut cu aripile întinse, cu gând, vezi bine în gheare să ne apuce. Virgil atunci, în brațe mă cuprinse, precum de zgomot deșteptat o mamă când vede în preajmă flăcările încinse, cuprinde pruncul alergând cu teamă și uită în grija ce îi dă pârjolul să-și ia ceva, căci la copil ia seamă. Și în jos, pe râpa care astupă colul adâncii văi de o latură din deal, pe spate se lăsă de-a rostogolul. N-a curs prin scoc, nici când mai iut în val, când dă să cadă în pale repezit, ca să învârtească moara de pe mal, decât Virgil pe brâul povârnit și mă purta cu grijă părintească, nu ca pe un soț, ci ca pe un fiu iubit. Abia ajuns să-n tălpi să se proptească și văzui pe tartoraș în șa, dar nu-i temui, căci pronia cerească ce i-a prespus și-a rânduit să stea pe-a cincea bolge în brâul înzecit, le-a smuls putința de a scăpa de ea. Dă durăm jos, peste un norod smolit, ce se târa ca după morți cei vii, cu chipul lacrimi, jalnic și tudit. Purtau cu toții rase aurii, cu gluga trasă peste ochi, croite întocmai după șartul lui Cluin. Ca aurul sclipeau, dar plumbuite erau și grele, cum n-au fost nici când pe lume cele de împărat scornite. O, pururi greu și stovitor veșmânt, în rând cu ei, de-a stânga în rând pășeam și plânsul lor ne urmărea în gând. Dar sub poveri, în veci truditul neam, atât de încet pășea că niciodată cu același pâlc în mers nu ne însoțeam. Găsește, am zis, de poți vreunul tată, prin nume sau prin fapte poporan, și astfel mergând, învârte ochii roată. Și înțelegând ce am zis în grai toscan, strigă un duh din urmă: stați o clipă voi ce alergați prin beznă pe tăpșan. Chiar gura mea răspuns poate înfiripă. Și atunci Virgil: de ce nu-i dai putința să mi te ajungă? Așteaptă fără pripă. Văzui dar doi ce-și dovedeau dorința de a mă însoți și grabnic se porniră, dar plumb și drum le zăbovea silința. Ajunși într-un târziu, mă cântăriră tăcuți pe sub sprâncene, fiecare, și astfel apoi ei unde ei vorbiră. Aceasta parcă-i viu după suflare, ori dacă nu ce drept i-a deslegat
iertându-i de povara din spinare, și mie apoi: Toscane, ce ai călcat în rând cu toți fățarnicii? Ne spuneau cine ești? De nu ți-e cu bănat. Pe Arno, în cetatea cu renume, născut am fost grăii către năluce și sunt în trupul ce mă poartă în lume. Dar cine voi, a căror aspră cruce, din ochi vă cerne lacrimi ca din sită, și ce o sânda tare în voi străluce? Sub blugi de plumb, cu fața aurită ne zbatem și scrâșnește, precum vezi, sub greul lor balanța covârșită. Frați gaudenți, am fost și bolonez eu, catalan, el Lodering, și odată am fost aleși de urbea în care șezi, cum și pe vremuri s-a legea din gloată câte un fruntaș, spre-ai face viața lină, dar cum am fost și azi, guardingo arată, călugări le-am răspuns, a voastră vină, și atât am spus, căci un Mișel zării cu trei țărușe răstignit în tină. Când mă văzu, tot trupul își răsuci și prinse-n barba slobozi suspine, dar catalan, de-ndată ce-l privi, acesta zise a sfătuit de bine pe farisei, să pună la încercare și cas, nu-n singur om pentru mulțime, stă gol de-a curmezișul pe cărare și nevoit să simtă pe vecie pe pielea lui cât trage fiecare. Și acolo în șanț, cu el în cârdășie, și socru său se chinuie cu sfatul ce-a urgisit a Iudei seminție. Se minună de cel întins de alatul Virgil și asprui săvârși popas, uimit de casna ce-i plătea păcatul. Ci-ntors apoi, dădu spre frate glas zicând, ne spune dacă vrei să știi, nu fi de-a dreapta undeva vreun pas, prin care ambii să putem ieși, fără a ruga din groapă să ne scape drăcescul stol de îngeri tuciurii? Răspunse el, nu bănui cât de-aproape pornește un pod din malul blestemat și încalcă pe rând aceste groape, ci în valea noastră podul s-a surpat și lesne deci pe coastă sus să urci, căci grohotișul în fund s-a adunat. Căzu pe gânduri domnul meu atunci și ne-a înșelat grăi de asta dată cel ce-l prindea pe păcătoși în furci. Vezi bine, la Bologna nu odată aflat ai că dracul celălalt grăi e cap de rele și minciunii tată. Acestea zise, domnul meu porni mânios la chip, cu pași pripiți, drept care, de împovărat, grăbit mă despărți și o luai pe urma dragilor picioare. Cântul 24, cercul al 8-lea, Volgia 6-a, hoții. În cel răstimp al tânărului an, când soarele sub urnă se încălzește, iar nopțile ajung către liman, și când feșesuri bruma zugrăvește, icoana mândră a ei surate, pe scurt răstimp, căci peana-i se tocmește, pălmașul, bietul zori, pe nemâncate, se uită afară și, cuprins de groază, când vede câmpul albit pe jumătate, se întoarce în casă, plânge și oftează și dă mâhnit din colț în colț pierdut, plânge apoi la chip se luminează, când vede câmpul iarăși prefăcut și, luându-și bâta, alungă din poiată și oi și capre afară la păscut. Aceeași spaimă îmi fu și mie dată de norul strâns pe-a lui Virgiliu frunte, dar și balsamul se ivi pe dată, că abia ajungi pe prăbușita punte, se întoarse către mine și vioi, zâmbi ca întâia oară pe sub munte. Privi din întâi prăpastia și apoi, după ce în gând le cumpăni pe toate, cu brațele mă împinse dinapoi. Și ca și cel ce face și socoate din timp ce va să vină chipzuind, așa și el, zorindu-mă din spate, să urc pe o stâncă și între timp, ochind alt stei înfipt în malurile adânci, pe el zicea, dar urcă pipăind. N-ar fi fost chip poveri să porți pe stânci, căci el ușor și eu de el purtat, abia urcam din colț în colț pe brânci. De n-ar fi fost, din malul ridicat, mai scurtă coasta aici și mai înceată, nu știu Virgil, dar eu n-aș fi urcat. Ori, cum voiaga malebolge toată s-adună jos în puț ca într-o căldare, prin firea lor, în orice vale cată să urce o creastă și alta să scoboare, dar tot ajuns am malul prăpăstios, din care o piatră ultima răsare. Suflam pe nări adânc și vijelios și nu puteam să umplu mai departe, ci, dimpotrivă, mă așezai pe jos, grăi Virgil. De lene te desparte, căci stând în puf, sub gros și cald veșmânt de glorie în lume n-are nimeni parte. Și viața e degeaba pe pământ, căci ți se stinge urma din trecut ca spuma în apă și ca fum în vânt. Sus, deci, și înfinge greul nevăzut, cu suflet dârz ce pururi biruiește, de nu se lasă covârșit de lut. De aici n-ajunge să te smulgi. Pornește, urcuș mai lung ne așteaptă decât crezi și de înțelegi, de vorbă, te slujește. Porni atunci, vădindu-i că păstrezi puteri mai mari decât simțeam în mine și am zis, te du, sunt tare și cutez. Pe-un pod stâncos, suirăm dar creștine, anevoios și strâmt, pe lângă care cealaltă punte, lin părea să încline.
umblam vorbind, ca să mă arăt că stare, când dintr-o dată ne tăie cărarea un glas confuz ieșit dintre pomoare. Nu-i pricepui de pe podeț chemarea, deși boltit se îndoaie peste chei, dar se părea că-l mistuie turbarea. Priveam în jos cu sârg, dar ochii mei nu pătrundeau prin noapte în văgăună, de aceea am zis: Maestre, treci de vrei pe celălalt mal și îmi cobor împreună, precum aud și nu pricep ce-mi cere, la fel privesc, dar nu mi-e la îndemână. Eu, drept răspuns, grăi, îți fac pe vrere, căci ruga dreaptă și pe cel ce roagă cu fapta ca ta-i mulțumintă cere. Pornirăm dar de partea care leagă cu râpa opta puntea în adâncime și groapa în fund mi se vădi întreagă. Văzui din ea de șerpea tare mulțime și atare soiuri, eu, ochii mei, ce îngheață și astăzi sângele în mine. Să nu se laude Libia cu a ei, căci de nisipul zămijlește sute, groși, lungi, cu ac, mai mari sau mărunței, n-a cunoscut atâtea soiuri slute, nici când deșertul etiop în sine și nici deșertul mării roșii stătute. Iar printre șerpi ce atârnau ciorchine, goneau mulțimi sperioase, despuiate, fără nădejde și de adăpost sau bine. Cu șerpi erau legați de mâini la spate, de șerpi ce se vârau printre picioare, prin șale în jos, ieșind de pe sub coate. Și dintr-o dată un șarpe din strânsoare, străpuns un duc vecin cu noi în drum, pe locul dintre ceafă și spinare. Nu-i chip mai iute a scrie un o de... Se aprinse duhul și, zvâcnind înainte, căzu grămadă prefăcut în scum. Ce astfel răpus, cenușa lui fierbinte se prefăcu cât ai clipind stihie și același duh se înfiripă în veșminte, precum dau înțelepții mărturie că atunci când ani 500 căpăt are, se stinge Fenix, pasărea și învie, căci iarbori grâne nu-i sunt de mâncare, ci smirnă și tămâie doar, și șade învăluit în nard și mir când moare. Asemeni celui ce în neștire cade muncit de demoni sau cuprins ca în clește de vrămeteahnă ce-ntrascuns în roade, de apucă să se scoale, se trezește și năucit de ce-i fus scris să pasă, oftează greu și în jur pierdut, privește la fel și duhul se trezi la viață. Vai, aspre-i, Doamne, vrerea ta ce anume își dovedește a răzbunării față. Maestru atunci îl întrebă de nume, iar el, în groapă, șușotin surdină, picat am din Toscana și pe lume m-am bălăcit ca vitele în țină, ca târ și fiară, vanii fuci am fost și-mi fu pistoia demnă vizuină. Ține-l, maestre, m-am rugat frumos și întreabă-l ce păcate îi spăsește, că-l știu de viu aprins și sângeros. Nu mi se ascunde duhul, bărbătește mă cercetă și pe al său chip roșit rușinea pricepui că năpădește, apoi grăi, să știu că m-ai găsit precum mă vezi, cu mult mai mult mă doare decât că am fost din lume izgonit. Nu pot să nu-ți răspund la întrebare. Atât de jos mă aflu, fiindcă am fost tâlhar de odăjdii sfinte și odoare, și alții în locul fură luați la rost și ca de mine să n-ajungi să râzi de-i fi cândva să ajungi la adăpost. Ascute bine urechea și auzi. Pistoia întâi pe negri va să-i vază și apoi Florența schimbă străzi și juzi. Din val din marga Marte va să scoată un fulgele roș din bolta plumburie și într-o încleștare de furtună cată pe câmp picenuță încingă bătălie și ceata împărtășind el să răsară, astfel ca albii păgubit să fie. Și anume o spun ca vorba-mi să te doară. Cântul 25. Cercul al optulea, Bolgia a șaptea, Hoții. Sfârșind tâlharul, se smunci din șale și un sfârc de deget, arătând cu ură, răcni spre cer, în ciuda vrerii tale. De atunci încolo, șerpii dragi îmi fură, căci unul roată peste gât îl cinse, părând a zice: Ajungă-ți, taci din gură! Iar altul peste brațe mi-l cuprinse, strângându-l bine peste piept, ca-n funii, și orice putință de-a mișca ai frânse. Pistoie tu, de ce nu-ți pui tribunii să-ți deie foc, ca să te stingi în umbră, din mârșăvii ți-ai întrecut străbunii? Prin toată morții împărăție sumbră, nici chiar tebanul fulgerat de sus nu mi-a părut mai trufaș ca asta umbră. Porni fugind și o vorbă n-a mai spus, când un centaur mi-a părut în răscruce, răgnind mânios. Mișele, mi te-ai dus? Nu cred că adun atâtea șerpi în smârce, Marema, cât erau pe-a lui făptură, pânge unde-a chip de om aduce. Și pus pe ceafă înfipt pe curmătură, cu aripi întinse un dragon călare văpăi și foc, scuipa prin nări și gură. Grăi Virgil, acesta-i monstru care, sub Aventin, pândind pe ascunse căi, făcut din sânge adesea lac și mare. Nu bate același drum cu frații săi, căci a furat cu vicleșug în lege cirezile care pășteau pe voi.
ci îl năpusti cu sute de ciomege Hercul, plătindu-i fapta și lucise, deși din ele nu simți nici 10. Pe când vorbea, iar celălalt duh pierise, treiși se strecurară pe sub noi, pe care nici eu, nici dânsul nu-i zărise. Dar când strigară, cine sunteți voi? Curmară-mi vorba cât ai zice lume, și doar la dânsii luară-mi seama apoi. Noi cunoșteam, dar se întâmpla anume, cum numai soarta știe să chitească, să-și zică unul altuia pe nume. Și, ce am fa, unde ești? Să se rostească făcut am semn către Virgil spre a-l ține pe loc să stea tăcut și să privească. Deci vine greu să crezi acum, creștine, câte am să-ți spun, eu nu mă mir de fel, când chiar și eu de-abia pot crede în mine. Cum îl priveam și stam pierdut, astfel un șarpe gros cu 6 labe întinse, văzui sărind pe un duh de lângă el, cu 2 labe brațele-i cuprinse și sfârtecându-i fălcile bărboase cu alte 2 pânte cu incinse. Apoi, după ce-l strânse peste coapse cu cele dinapoi, vârându-și coada taman printre ele, pe la spate o scoase. Nu-i iederă să-și strângă tare mlada, precum acolo fiara blestemată pe bietul duhul răsucea torsada. Lipiți apoi ca ceara frământată, se plămădiră mestecând culoare de nu păreau ce-au fost de prima dată. Tot astfel cum se amestecă în vâltoare când arde în foc o filă de pripas, cănitul brun cu albul care moare. Iar ceilalți 2 care îl priveau, pe un glas strigau la el. Cum te-ai schimbat, acnele? Nici 2 nu ești, nici unul n-ai rămas. Din 2 țeastă răsărea între ele și 2 fețe într-una se împliniră, cu totul alta întrăsături și piele. Din 4 labe 2 răsăriră, iar coapse, pântec, piept și spate apoi un singur trup nemai văzut urziră. N-avea nimic din ce avusese în 2 și unul și celălalt părea să fie și slut, astfel porni cu pași greoi. Precum șopâr la vara pe câmpie, cătându-și mai la umbră vreun ungher, aleargă întins ca fulger întărie, la fel spre duhuri, ca picat din cer, întărâtat sări un șarpe mic și negricios ca bobul de piper. Străpunse un duh cu capul prin buric și apoi căzu înaintea lui așa cum cade frânt de seceră un spic. Străpunsul îl privi, dar nu crâcnea, ci înfipt în glesne, neputând să umble cum cel cuprins.